Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. Oh, da, bum, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 28, sezonul 8, magie, vrăjitorie, șomaj, Elon Musk, Donald Trump, ce să vezi, în 5 minute avem datele pe șomaj din Statele Unite, 4,2% este așteptat, dar probabil piețele nu vor mișca de puternic din cauza acestor date sau datorită lor, ci din cauza că Donald Trump se ceartă cu Elon Musk, ceea ce este un șoc, toată lumea este șocată, cred că 80-90% din internet se aștepta la această ceartă mai devreme sau mai târziu. Eu am zis că vine undeva spre sfârșitul primului an, a venit un pic mai devreme decât era așteptat. Acum întrebarea e dacă e o ceartă reală sau e în tipicul lui Elon Musk și al lui Donald Trump de a face show, după show cu tarifele pe care mulți l-au mușcat. Acum vedem dacă vine show-ul ăsta de ceartă. Vom analiza dacă e ceva real acolo sau nu, dacă e ceva inventat sau nu. Am analizat cearta dintre cei doi și care ar putea fi impactul. Desigur, piețele corectează, dar de ce? Adică înțeleg de ce corectează Tesla. Piețele corectează pentru că vă ziceam pe live-ul de miercuri că ele sunt extinse și probabil vor corecta. Bitcoin a atins targetul, dacă țineți minte, 100.000 de dolari, Ethereum a atins și el targetul, multe alții au atins și el targetul. Acum ne vom discuta dacă această corecție va continua sau nu și ce mă aștept eu pe durata verii. Mai avem 4 minute, așa că o să intrăm direct în acțiunea pentru șomaj și pe urmă discutăm ce se întâmplă între Elon și Donald Trump, care nu e niciun fel de șoc din punctul meu de vedere că ei se ceartă. Elon a mai făcut chestii de genul ăsta, dacă țineți minte, cu Bitcoin, adică știți foarte bine, iubesc Bitcoin, ne place, îl punem pe balance sheet, facem plăți și pe urmă s-a întors 180, bam.
Și pe urmă nu i-a mai plăcut și Bitcoin a corectat. Deci nu e nimic nou în ceea ce înseamnă Elon Musk, dar nici Donald Trump, desigur, e politician. Asta vă arată ce înseamnă politica. Și asta o să vedeți și în România, cu Nicu Șordan și cu partidele politice din spatele lui și televiziune și toate cele, dar o să discutăm un pic mai târziu. Da, bun. Hai să vedem ce se întâmplă la șomaj, că mai avem 3 minute. Vedem ce așteptări avem aici. Bam, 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 bam. Deci, avem așa, așteptarea mediană e undeva la 4,2 pentru șomaj. Cred că vom vedea 4,2, 4,3, iar NFP-ul, Non-Farm Payrolls, locurile de muncă adăugate în economia americană, 130.000 în medie. Putem să vedem aici ce zic marile bănci americane. JP Morgan data trecută a dat-o destul de bine, pare că JP Morgan vede undeva la 153.000 cu 4,2. E posibil să vedem și un 4,3, din punctul meu de vedere ar fi o reacție neutră bună. Și 4,2 și 4,3 în cazul ăsta. 4,1 poate mai puțin, dacă am vedea 4,2, 4,3, ceea ce probabil vom vedea, o să fie bine, iar la NFP-ul probabil o să-l vedem acolo, la 100, între 120 și 150, pe unde zice aici JP Morgan. Nu cred că o să avem acum o surpriză mare. Dacă ea vine, vedem, deoarece avem FOMC-ul undeva pe 18, avem și inflația săptămâna viitoare. Dar eu zic că mai important e aici ce se întâmplă cu șomajul, deoarece asta îl va mișca pe Jerome Powell sau nu. Trump se ceartă cu oricine prinde, ați văzut, se ceartă cu Jerome Powell, se ceartă cu Elon Musk, se ceartă cu liderii politici. Asta e stilul lui, ăsta e stilul lui și va continua. Își face aliați, din aliați dușmani, din dușmani aliați, așa a făcut întotdeauna, nu e nimic extraordinar, la fel face și Elon Musk, e un circ total, un circ politic, desigur, ca de fiecare dată, dar o să analizăm mai în detaliu ce se întâmplă după ce vom vedea datele astea pe șomaj, care zic eu că nu vor mișca piața atât de mult. A mișcat-o ieri Elon cu Trump, dar nici acolo au fost market makerii, deoarece de ce pică piața, că se ceartă Elon? Se ceartă suveraniștii, breaking news, după ce s-au certat Nicușor cu ăsta, cum îl cheamă, cu Simion, după ce am văzut Marilu cu Justin, după ce am văzut, nu știu, ăia cu ăia, acum din nou se împarte lumea, feministele cu nefeministele, acum iar se împarte lumea, se împarte în Donald Trump și Elon Musk. Pare că asta e structura momentan în partea de online, dar și în partea de politic și în partea societății, e structura de ceartă, bă, și merge, oamenii stau acolo să vadă, bă, ce a mai zis Elon, bă, ce a mai zis Trump, bă, ce a mai zis ăla, hai cu ăla, e pe tabere, dezbine și cucerește, ok? Am mai vorbit despre asta și asta va continua. Narativa asta cu dezbine și cucerește va continua. Bun, imediat vedem aici Bitcoin 104.090. Ne uităm, mergem pe Coinbase să vedem ce se întâmplă aici la zona de șomaj. Imediat. Momentan 104.000, Bitcoin o reacție bună momentan, deci mă aștept la o reacție neutră bullish aici, dar ne uităm să vedem dacă au venit aceste date. Văd aici multe alerte, dar trebuie să dăm un refresh repede. Să vedem. Unemployment rate-ul 4,2. Deci niciun fel de surpriză, iar Non-Farm Payrolls 139.000. Deci niciun fel de surpriză, cum vă ziceam, Bitcoin crește și datele sunt bune. Și 4,2 și 4,3 din punctul meu de vedere e ok. Înseamnă că nu intrăm în stagflație, înseamnă că economia cât de cât e ok, datele sunt cât de cât bune. Adică în medie nu era nimic de așteptat aici din punctul ăsta de vedere. Adică unemployment rate-ul la 4,2. Bun. Bun, hai să dăm și noi un tweet aici rapid să vedem ce se întâmplă. Bun, breaking și pe urmă vorbim mai pendelete ce se întâmplă cu Trump și cu Elon. Rata șomajului în SUA 4,2%. Aici imediat așteptat 4,2%. NFP-ul imediat. Așa, NFP-ul cât a venit? Ia să vedem, 139.000, deci bine în continuare, locurile de muncă adăugate, așteptat 130.000. Neutru bullish. Ok, bun, e bine, vedem și inflația. Dacă inflația vine săptămâna viitoare în scădere, ar fi perfect. Dacă inflația săptămâna viitoare o vedem în scădere și o să ne uităm imediat să vedem, uite, core aici, inflation e așteptat undeva la 2,8, dar nu ne arată. Ia să vedem dacă dăm aici pentru săptămâna viitoare, next week ne-ar interesa. Inflația normală avem 2,3, forecastul e 2,5, aici data trecută a fost 2,3, acum e forecastul 2,5.
2,5. Dacă vedem inflația sub 2,5, din punctul meu de vedere este un win. Dacă vedem corul aici 2,9, dacă îl vedem tot la 2,8 sau 2,8 sub, e excelent aici în ceea ce privește inflația. Bine, în continuare putem să vedem aici reacția împărțită momentan, dar mai repede bullish, neutră bullish, cel puțin momentan. Vedem ce zic și piețele bursiere. Vă am și de piețele bursiere și de cripto că vor corecta, adică n-a trecut mult de la analiza asta de aici, vă pot arăta analiza asta din range-ul ăsta, am testat 101.2, am zis eu că cine știe poate testăm și un pic sub zona de 100.000, ceea ce nu s-a întâmplat, 99.4. Acum, ce cred că se va întâmpla mai departe, înainte să vorbim ce a zis Elon, ce a zis Trump, teoriile care se vehiculează în momentul de față. Cred în continuare că urșii vor fi dezamăgiți în ceea ce privește această vară și piețele vor merge mai sus, cu Bitcoin probabil mergând mai sus, cu ETH mai sus și cu bursa americană făcând nou maxim istoric pe această vară, cel puțin ăsta e sentimentul pe care l-am momentan. O să vă zic la ce mă aștept și de la Jerome Powell, pentru că el este o cheie și să vorbim la începutul acestui live, ne vom uita și pe iunie. Iunie probabil este o lună de tranziție, iunie este o lună bearish de obicei în ceea ce privește performanțele pentru criptomonede, ce e posibil să fie o lună împărțită. Totuși, pe durata verii mă aștept ca lucrurile să arate cât de cât bine, în faza în care vine Jerome Powell, ce mai probabil va lăsa dobânda de referință la același nivel pe 18 și nu ne va spune absolut nimic decât more data, trebuie să scoatem tricoul de la naftalină să vedem ce se întâmplă, deci probabil va zice în continuare more data. Totuși, în iulie, la ședința din iulie, mă aștept ca Jerome Powell să fie dovish. De ce? Păi, ai iulie, da, care e ultima ședință, apoi ai august, unde este pauză, și de-abia apoi mai ai septembrie, când se va reîntruni din nou Fed, comitetul, ok? Și cred că în iulie Jerome Powell va fi dovish și va zice, știți ceva, urmează tăieri de dobândă spre final de an. Cred că ne-am atins scopul, cred că inflația rămâne sub control și probabil va rămâne sub control inclusiv până în iulie și va avea suficiente date, în sfârșit, ca să zic că știi, inflația nu e aici să rămână, Trump a mai renunțat la tarife, situația economică e decentă, nu mergem în stagflație, șomajul este ok, inflația este ok și o să tăiem în mod normal în septembrie. Nu numai asta, e posibil să anunțe și quantitative tightening, că îl oprește până la final de an și asta ar putea fi suficient până în septembrie-octombrie ca piața să facă priced in. La asta mă gândesc în momentul de față în ceea ce privește performanțele pieței, cumulat cu situația macroeconomică, da? Deci mă aștept într-un fel în iunie să nu vedem mare lucru de la Jerome Powell, adică același discurs, totuși mă aștept în iulie ca el să devină dovish, asta ar însemna un price in între iulie, august, septembrie, adică 2 luni de zile în care avea ceva spațiu de manevră pe urcări. Luna iunie probabil va fi una volatilă cu ciop, sus, jos, mai ales prima parte, spre 20 e posibil ca lucrurile să se echilibreze și să reluăm trendul ascendent, dar până atunci, până pe 20 e posibil să avem ceva volatilitate, până după ședința lui Jerome Powell, da? După 18 probabil lucrurile se vor mai așeza în ceea ce privește piețele financiare, până atunci e posibil să vezi ciop, dar pe durata verii mențin că cel mai probabil iulie-august vei vedea urcări în ceea ce privește piețele financiare și mă aștept în iulie-august la all-time high de la bursa americană, vedem și de la Bitcoin, deoarece Bitcoin deja a făcut all-time high, adică deja s-a dus la all-time high, dar nu înseamnă că nu va mai face. E posibil să pune bottom-ul săptămâna asta, săptămâna viitoare și din nou să reia trendul ascendent. Vedem ce reacție o să aibă și ETH, care a avut fluxuri foarte bune și pare diferit de data asta în ceea ce privește performanțele ETH venite pe niște date cât de cât concrete din ETF, din alte zone pe care le-am discutat în live-ul precedent. Dar iunie de obicei este o lună un pic de tranziție și face sens să scoți urși. Ați văzut urși, bă, imediat cum a scăzut piața, au venit urșii și au prins glas pe internet, erau atât de entuziasmați, știi cum sunt aici în piețele financiare, lucrurile sunt împărțite între urși și tauri, cum e împărțit între Elon și Donald Trump acum, între Nicușor și Simion, între suveranii și pro-europeni, le place, dezbină și cucerește, este cel mai bun lucru posibil. Și Elon și cu Donald Trump sunt ași la asta și multă lume pleacă după fentă ca de fiecare dată. O să discutăm imediat tot ce înseamnă această ceartă, ok? Dar da, cred că pe durata verii e foarte, foarte probabil ca lucrurile cât de cât să se așeze în perioada verii, mai ales dacă Jerome Powell devine cât de cât mai dovish. Bun.
Cine este aici pe chat? 4,2, da, bun, shortați Ponzi-ul, da, shortați Ponzi-ul, dar ați văzut că urșii au ieșit, că aici rămăsesem, urșii au ieșit de pe unde erau, că domnule, în sfârșit pică piața, după ce au fost bearish și au zis că merg lucrurile mai jos, nu cumpărați acum, că mergem mai jos 100%, e bine, piața a făcut un mare bounce, S&P-ul aproape a făcut all-time high, Bitcoin a făcut all-time high, până și ETH a făcut 100% din bottom, ok? Și vor m-au zis, păi noi am fost bearish, acum, în sfârșit pică piața, da, să vedeți ce pică piața acum, hai să vedem ce pică piața acum și cât rezistă această corecție din această ceartă dintre Donald Trump și Elon Musk, adică da, ok, se ceartă Donald Trump cu Elon Musk și pică piața, de ce? Păi market making, pur market making, cum a fost și în trecut, fente, se dau pe fente, cum a fost și atunci, oportunitate de cumpărare, probabil este și acum oportunitate de cumpărare în ceea ce privește acest scandal dintre Elon și Donald Trump, care probabil se va soluționa mai devreme sau mai târziu. Ei niciodată n-au fost făcuți să fie împreună la nivelul ăla, trebuiau să se despartă și imediat vă zic de ce trebuiau să se despartă, nu neapărat că poate se cearta asta a venit așa deodată, știi, a venit deodată, ea putea să fie făcută de mai mult timp sau putea să fie amânată pentru o altă perioadă. Cumva pe Trump ai un timeline, mă cer cu ăla azi, mă cer cu ăla poimne, mă cer cu ăla, Trump are timeline-ul făcut, știi, bă, cu cine mă cer, pentru că dă bine să mă cer, toată lumea vorbește despre mine. Voi ați observat că Elon Musk n-a mai fost activ pe Twitter aproape deloc de când a venit cu Trump, adică omul a dispărut, așa acum imediat a venit și din nou este în prim plan și Elon Musk, cumva ei vor să rămână acolo în prim plan, nu le place să fie în afara prim planului, trebuie mereu să fie acolo în prim plan. Elon nu mai era hai că face, n-a mai zis nimic de tarifele lui Trump, apropo, acum a zis de tarifele lui Trump că fac o recesiune, ceea ce noi vorbeam și toți ziceau, nu, toți ăștia care îl pupau în cur pe Trump și pe Elon, ziceau, nu, cum să facă aceste tarife o recesiune, cum? Acum a venit și Elon și a zis, adică o să ne uităm imediat, a zis, tarifele astea dacă se țin în felul ăsta, vom face o recesiune. Hei, nu mai spune tu Elon Musk, ce ziceam noi acum ceva timp. Oamenii se împart în tabere, nu numai că se împart în tabere, privirea lor este înțețoșată, e în ceață. De fiecare dată când e o tabără, fie că e tabăra Elon, fie că e tabăra Trump, fie că e tabăra Nicușor, fie că e tabăra cealaltă, lui Simion, bă, nu mai vezi altceva decât tabăra ta. Tabăra ta este cea care are dreptate. Bă, poate să facă ăla pe care îl susții tu orice. Tu nu ești de acord. De fapt, tu ești de acord cu tot ce face el. Cu tot. Nu mai contează, îl pupi în cur constant. Bă, pe acest canal, eu când văd, bă, să zicem că l-a susține pe unul odată. Bă, când eu văd că ăla greșește ceva, zic că greșește, nu stăm la discuții aici dacă a greșit sau nu, dacă eu consider că a greșit, pot să susțin din toate punctele de vedere. Bă, când a greșit i-am ars-o. Și adică i-am zis-o, bă, e greșit aici. Ori ne înțelegem, ori nu ne mai înțelegem. Nu, dar Elon n-a zis nimic atunci. Acum Elon vine și zice de Trump că e pe lista lui ăla de pe insulă, cum îl cheamă, mă? Al lui Epstein. Zice că de-aia n-a dat Trump aceste documente spre public, că și el este pe listă, că și el a fost pe acea insulă, că de-aia nu le dă. Păi până acum ce ai făcut, mă, Elon? Tu l-ai susținut pe Trump știind că este un pedofil, între ghilimele, că nu știm dacă e, chiar că a fost pe insulă sau n-a fost, și tu l-ai susținut până acum, adică dă rău și pentru tine. Asta zic, dacă te iei de el în felul ăsta. Dar din nou, chestiile pe care le-a scos Elon nu mi se par atât de grele pentru Trump. Cumva, hai să scoatem și noi ceva pe gură ca să ne luăm un pic la ceartă. Ăsta Donald Trump i-a zis că îi scoate toate subvențiile, adică alea pe care le are. A zis că Elon s-a supărat, domnule, că nu mai are acele credite pentru mașinile electrice și de-aia, că le scoate ăsta Donald Trump. Elon, pe de altă parte, nu să iau apărarea, dar aici este adevărat, el a zis că nu-i pasă de acele credite și chiar este adevărat. De ce? Păi da, o să pierdă niște bani Tesla, dar o să pierdă și concurenții lor prin acele credite. Adică tu ți iei o mașină și guvernul îți dă niște credite și cumva te încurajează să iei o mașină electrică. Așa a fost și în Olanda, așa este și în România. Acum programul Rabla Green Energy sau cum naiba se numește. Bă, acum Trump vrea să le scoată. Dar într-un fel e bine pentru Tesla, pentru că cei care n-au profitabilitate pierd foarte mult și nu în Tesla, ceilalți concurența lui Tesla. Și l-a zis că da, e ok, nu ce fel de problemă. Ok, nu cred că de aici s-au luat. E vorba de buget. În bugetul ăla probabil nu i s-a dat ceva lui Elon. Adică, clar, el a zis, bă, Elon a zis
facem Doge, acel departament de eficiență și tăiem din datorii, tăiem din datorii și nu mai creștem datoria, adică nu mai creștem plafonul datoriei care acum a trecut de 36 de trilioane, ci încercăm să-l micșorăm. Las-o încolo, că Elon, ajungând miliardar, mi-e greu să cred că el nu înțelege cum merge economia americană. Hai, las-o. Adică nu mai poți să mă păcălești în felul ăla, să zici, bă, Elon a venit cu intenții bune, doamnelor și domnilor, în ceea ce privește americanii să nu mai facă datorie. Păi așa merge Ponzi-ul, băi, Elon, și știe și el că de asta a devenit miliardar, din cauza acestui Ponzi a devenit miliardar. Și clar că știe. El, domne, rezolv departamentul de eficiență, o mare prostie, nu interesează nici pe Elon, nici pe Trump de departamentul de eficiență să scadă ei datoria SUA. Pe fiecare interesează să o urce. Nu de acolo s-au luat, acolo e de fațadă, că domnule, eu, cetățean Elon Musk real, vreau să scad datoria cetățenilor și să fiu de partea lor. Nu-l cred pe Elon Musk în niciun caz în ceea ce privește partea asta. Dar că de acolo s-au luat că acel bill pe care îl propune, Big Beautiful Bill, așa îl numește Donald Trump, și Elon Musk zicea că este un Big Ugly Bill. Ok, de acolo s-au luat, ci că nu e bun. Păi nu e bun pentru că nu-i dă lui Elon ce a vrut. Ăsta Trump a zis că Elon nu mi-a cerut nimic până acum. Elon în toți anii ăștia acum nu mi-a cerut nimic. De fapt, în toate lunile astea de când a venit lângă mine nu mi-a cerut absolut nimic. Absolut nimic. Da, îți seama că i-a tot cerut anumite chestii sau măcar a încercat să ia anumite chestii, că așa merge. Și așa merge în sfera politică. Unul te susține, pe urmă trebuie să-i dai ceva. Așa merge. Așa o să meargă și în România. Și o să vedeți în România, dacă Nicușor Dan devine independent, pentru că nu este independent în momentul de față, dacă o să devine independent ca Traian Băsescu, dacă țineți minte Traian Băsescu, ați văzut cine era în spatele lui în 2004 când a câștigat. Erau toți ăștia, liberali, toți în spatele lui cu ăsta, Căcărău, cu toți ăștia, știi? Cu toți. Toți erau în spatele lui. Pe urmă, când Traian Băsescu a vrut să devină independent și să facă chestii, s-au întors împotriva lui. De la televiziuni care l-au pupat în cur, de la politicieni care erau aproape de el, de la tot. Deci, de obicei, dacă încerci să o iei pe altă cale, știi, și nu dai celor care te-au susținut ce vor, de obicei se întorc împotriva ta și te fac albie de porci. Și unul dintre chestiile pe care cred că o să le vedem în România e că mare parte dintre cei care l-au susținut pe Nicușor Dan o să întoarcă împotriva lui. De la politicieni din Partidul Național Liberal, de la televiziuni, de la susținători. O să vedeți, ușor când el o să încerce probabil să facă ceva și o să fii șocați la un moment dat că Nicușor chiar o să încerce să facă ceva, atunci o să vedeți tot aparatul că se întoarce împotriva lui în momentul ăla. Da? Așa e de obicei. Și acum la fel și în SUA. Elon, bă, i-a dat, nu știu, 300 de milioane cât i-a dat lui ăsta Donald Trump. A zis că fără mine nu o să câștigi niciodată alegerile, ceea ce probabil este adevărat. Dacă nu se implica Elon, probabil nu câștiga alegerile prezidențiale. Și acum, bă, probabil nu i-a dat ceva. Adică, băi, dăm și mie ceva, mai multe subvenții, punem și mie în bugetul ăla, să am și eu bani, adică înțelegem, creștem bugetul ăla, creștem datoria SUA, dar eu cu ce mă aleg, știi? Asta e de fapt problema lui Elon, cel mai probabil. Asta e o teorie normală, deci plecăm de la teoria normală că ei chiar s-au certat. Acum mai sunt și teorii, asta e teoria normală, că domnule, ei chiar s-au certat pe partea asta. Mai sunt și alte teorii, nu știu, mi-e greu să cred că cearta asta a venit așa fără niciun motiv ascuns între cei doi, deoarece a plecat așa odată și au început să se bălăcărească, dar nu cu chestii atât de concrete, aruncat așa la nimereală ca să nu fie ceva extrem de nociv, știi, între cei doi, da? Bun, mai e și teoria că Trump vrea să divizeze Partidul Republican, asta poate n-ați mai auzit-o, dar cel mai probabil da. El momentan, Trump, e ținut un pic sub control de Partidul Republican. Ăia care sunt acolo de ceva timp, Deep State-ul și toate astea, e ținut, n-are cum. Eu v-am zis, niciun președinte american nu poate să facă ce vrea el, niciun președinte din România nu poate să facă ce vrea el, întotdeauna există Deep State-ul ăla, ok? Și cumva el vrea să divizeze un pic Partidul Republican, ce bă, Elon, noi împreună, ok, suntem suveraniști aici împreună pe partea asta, bă, dar noi suntem aici, nu putem, dacă ne luptăm
aici cu pe același rang, din același picior, ăștia cumva ne știu mutările, adică ne văd. Ia, hai să-i derutăm un pic. Tu, hai să zicem că ne certăm, că toată lumea zice că se vor certa. Toată lumea cea, bă, se va certa Donald Trump cu Elon Musk, se vor certa. Păi hai să le dăm apă la moară și să ne certăm. Hai să ne certăm, să ne bălăcărim, mergem și în RXF dacă e nevoie, ne batem în cușcă, mergem, facem, dregem, ca să le dăm să zicem, bă, uite, în sfârșit s-au certat suveraniștii, acum este momentul să-i atacăm. Ați mai auzit ceva de Partidul Democrat? Luni de zile, nimic, absolut nimic. Niciun lider din Partidul Democrat American n-a mai ieșit să mai vorbească nimic. Nimic. Clar că ea pe sub masă pregătești ceva, nu? E clar, destul de clar. Și azi, bă, hai să zicem că ne certăm. Ne divizăm un pic, ne băgălăcărim un pic pe internet și hai să încercăm să divizăm un pic Partidul Republican, un pic, să-i ținem un pic sub control. Le spunem că tu vrei să faci partid, adică Elon Musk acum a zis că vrea să facă partid, a și pus un poll pe Twitter, ne uităm imediat la tot ce a zis el până acum și cumva să-i băgăm un pic în speriet și pe ei și pe ceilalți din Partidul Democrat. Băi, mai vine un partid politic în sfârșit în America după 100 de miliarde de ani, nu era decât Partidul de Republican și Partidul Democrat. Ce ar fi să-i ținem un pic pe ăștia? De ce? Păi totul se întâmplă acum înainte de alegerile midterms. Asta ca să știți, care vine acum la final de an. Nu este întâmplător, absolut deloc. Deci dacă poți să o privești și din sfera asta, ar putea fi, să zicem, o ceartă nu totală între cei doi, ci cumva o ceartă în care să încerce să divizeze atacurile, să încerce un pic să divizeze de unde se fac declarațiile, deoarece Elon nu prea mai era atât de important când stătea pe lângă Trump, adică nu mai avea aceeași importanță, oamenii nu se mai uitau atât de mult la el și cumva strângeai totul într-un singur punct, ca și cum Bitcoin n-ar mai fi descentralizat, ar fi direct centralizat și dacă dai o lovitură, gata, nenorocești tot. E posibil cumva să se pregătească un atac asupra lui Trump și ăștia să zică, bă, hai să ne divizăm, că dacă suntem toți în același loc, cumva dacă eu pățești ceva, rămâi tu și dacă rămâi tu, știi? Acum, ăsta, Elon Musk vrea să-l susține pe J.D. Vance, asta era clar. J.D. Vance își pregătește de mult discursul pentru a deveni președinte și e foarte, foarte probabil să o facă după ce nu o să mai fie Donald Trump. Elon Musk a zis că Trump ar trebui să fie impeached, ceea ce nu se poate întâmpla. Vezi, le-a zis toate pe astea care nu prea au relevanță, nici aia cu lista. Eu nu cred că Trump este pe lista respectivă. Le-a zis toate pe astea care n-au impeached, adică să-l suspenzi pe Donald Trump în momentul de față nu se poate, din multe puncte de vedere. N-au majoritatea în cele două camere ca să poți să-l suspenzi în momentul ăsta. Adică dacă gândești un pic mai mult decât, zici, băi, e posibil să fie și ceva acolo decât cearta asta pe față pe care o vezi. Cum a fost și aia cu tarifele. Nici aia cu tarifele n-a fost, să zicem, mamă că vrea Trump să pună tarife. V-am zis, este un bluff, ok, ce a făcut Donald Trump. Și acum tot un semi-bluff pare cearta asta dintre cei doi. Dar pe date, dacă ne uităm, bă, asta e cearta. Adică astea sunt niște teorii, să zicem, secundare în ceea ce privește cearta respectivă, dar trebuie analizată, deoarece așa merge întotdeauna politica. Niciodată nu e ceea ce vezi. Mai niciodată, adică în proporție de 90 ceva la sută, nu este ce vezi în politică de cele mai multe ori, ci sunt anumite chestii care se fac pentru a fie diviza puterea, fie a lua puterea, fie face strategie politică, adică astea sunt mereu. Dacă vreți să gândiți mai mult decât să zicem vedeți în media. Aia cu tarifele, mulți s-au dus după fentă. Noi nu ne-am dus după fentă, țineți minte, vă ce? N-are cum să le țină. Nici cearta asta n-are cum să țină, o să vedeți, n-are cum să țină. Și eu zic că ei la un moment dat din nou vor ajunge pe aceeași undă, mai devreme sau mai târziu Donald Trump cu Elon Musk. Acum relația dintre ei, îți dai seama că e una de moment, nu? Deoarece Donald Trump l-a făcut cățeluș în primul lui mandat. Dacă țineți minte, a venit la mine Elon Musk un cățeluș la mine în birou și mi-a cerut, domnule Trump, hai să facem, să-mi dai și mie niște subvenții, deci l-a făcut cățeluș. E clar că relația dintre ei niciodată n-a fost una perfectă, dar cred că ei văd mai sus decât micro, adică ei cred că văd macro în momentul de față, ok? Acum vedem ce le iese și cum le iese, dar Partidul Democrat, ați mai auzit ceva de ei mort, cică, dar nu pare, eu zic că ei aia pregătesc ceva. Bun.
Mie îmi pare bine că Elon a văzut ce infect în caracter este Donald Trump. Că Elon Musk nu este infect în caracter. Clar că ambii sunt infecți în caracter și eu am mai vorbit. Cei care ajung de obicei la putere n-au un caracter plăcut sau dacă au un caracter plăcut deodată ce ajung la putere ca să rămână acolo, caracterul lor devine altul. Luați cazul Iohannis, da? A venit Iohannis la putere, PSD-ul cel mai nasol, PSD-ul. A încercat să fie independent domnul Iohannis. A analizat-o din perspectiva asta. A încercat să fie independent. Băi, n-a putut până la urmă să fie independent, deoarece PSD-ul a rămas acolo. El a fost cumva divizat. Partidul Național Liberal a fost divizat. Toți aia care îl susțineau pe el au fost divizați. Cât de cât au pierdut puterea și n-a mai rămas cu nimeni. Și ce putea el să facă? Bă, punem PSD-ul la guvernare din nou sau mă suspendă băieții? Că aia era. Îl puteau să-l suspende și au zis, bă, mai bine stau eu liniștit, a zis Iohannis. Mai bine stau eu liniștit. De ce să mă lupt eu să fiu eu independent? Mai bine îl las să mă conducă PSD-ul. Și asta a făcut. L-a condus PSD-ul. A rămas la conducere, adică a rămas președinte, dar l-a condus PSD-ul. Mai departe, nu? Câți ani de zile a stat PSD-ul la conducere cu Iohannis președinte? Vezi? Deci dacă vrei să fii independent, deranjezi și te iau ăștia. Ați văzut cum deodată s-a făcut switch-ul. Iohannis cel mai iubit din Iohannis cel mai urât. Credeți că s-a făcut doar așa switch-ul? Nu, media l-a făcut. Media a zis, Iohannis a fost, s-a plimbat, adres. Și Băsescu a fost și ei au fost și ei au fost. Dar nu, dacă vor să te nenorocesc, că te nenorocesc. Dacă nu faci, dacă nu ești în linie, știi? Ia cazul Iohannis. Acum să-l vedem pe Nicușor. Eu zic că el va încerca să fie independent, dar va suferi mult. O să vedeți că cei care l-au susținut o să nenorocească, o să se unească cu suveraniști, o să-l facă în toate felurile, în toate. Deja unii au început deja, știi? Adică din primele ore în care a devenit președinte, păi Nicușor nu prea mai e acum, nu prea mai ne place. Ăia care au votat cu Simion nu mai sunt niște fraieri acum. Nu sunt chiar atât de extremiști ăștia care au votat cu Simion. Știți. Adică aia. Băi, adevărul întotdeauna poate să fie sucit. Dacă tu zici ceva de rău de mine, dacă eu sunt destul de abil ca politician, eu pot să o întorc în favoarea mea. Așa e și de cele mai multe ori în politică. Tu zici ceva rău de mine, dacă eu sunt abil, eu pot să o întorc în favoarea. Adevărul poate să fie dus în diferite direcții în media, că adevărul e unul singur, da, dar oamenii nu vor să-l vadă de cele mai multe ori. Bun. Tesla Wars. Tesla a picat și ea, visul umed a lui Cristian Sima, care a prins în sfârșit glas pe internet. Ați văzut ieri. Îl salut pe Cristian dacă se uită la acest live. A prins glas, a zis că și-a închis poziția pe Tesla de la 150 short. Țin eu minte. El a mai adăugat, din câte știu eu, la short. Nu cred că nici Tesla nu se va duce mai jos. Ia să ne uităm la Tesla. Aici, imediat, Tesla, păi, na. Vă ziceam că probabil ăsta e drumul Tesla, adică nu e nimic wow în ceea ce privește Tesla aici. Nu e nimic wow. Avem o ieșire mare care poate să ducă într-o capitulare și un bounce de aici în ceea ce privește Tesla. Vedem că în pre-market se schide și bursa în vreo 30 de minute. În pre-market probabil va face bounce. E ăsta un bottom, ar putea din nou să fie un bottom pentru Tesla și din nou să tranzacționeze în zonele superioare. Nu, pentru Tesla oricum pe termen lung nu contează asta. Contează totuși că cineva aici a încercat să-i pună presiune, știi, pe Tesla. A dat aici, vezi, minus 14% ieri după scandalul ăsta. Asta nu înseamnă că și bursa sau Bitcoin trebuia să corecteze, că domnule. ETH a picat și ETH, nu e să zici că nu ziceam că dacă Bitcoin pică și ETH aici. A picat înapoi în regiunea asta 2400. Ne uităm și pentru luna iunie să vedem. Luna iunie e posibil să fie pe roșu pentru cripto sau măcar prima parte, cum am zis, până pe 15, totuși cred că asta este o reacumulare aici și ulterior vom vedea zonele superioare în ceea ce privește ETH, la fel și ETH BTC stă în range-ul ăsta de aici, absolut nimic, poate să fie, să zicem, o confuzie pentru mulți, a picat piața, nu pare că e în același range, adică e în același range și asta era analiza, adică nu era nimic wow în ceea ce privește ce se va întâmpla joi, în ceea ce privește reacția prețului, că ar fi fost Trump, care ar fi fost altceva, tot reacția asta ar fi fost că trebuia să corecteze. L-au lichidat și pe ăla de avea longul ăla de nu știu câte miliarde, a fost perfect, da? A fost perfect, bun.
Pe surse, Trump vrea să-și vândă Tesla pe OLX. Da, stăm până la deschiderea cazinoului, desigur. A fost mereu PNL ficusul. Păi da, PNL-ul, eu zic, o să facă din nou rocada romană, cum a făcut cu Băsescu. Deci, băi, cei care nu știți istoria politică a acestui neam, luați, o să vedeți ce s-a întâmplat când a câștigat Băsescu, cum Băsescu a fost suspendat, dacă Nicușor o să ia pe același drum ca Băsescu, o să fie și el suspendat. Adică e destul de clar, dacă deranjezi pe unii și nu le dai ce vor ei după ce te-au susținut și și-au pus tot aparatul în spatele tău, așa se întâmplă. Așa se întâmplă. N-ai cum. Iar Simion a vrut să piardă alegerile. Poate fac un video separat despre asta, a vrut să piardă alegerile. Unii zic că este un geniu, unii zic că este un fraier. Adevărul probabil e undeva la mijloc în ceea ce îl privește pe Simion. Dar privind la rece, fără niciun fel de cu ăla, când ești într-o tabără ceață, ai ceață pe ochi, ai ceață cum aveau toți ăștia cu Donald Trump la începutul anului, că tarifele sunt bune tarifele, mai ales Bitcoin Maxi îl pupau în cur pe Donald Trump la fiecare propoziție. Băi, ce să pup, mă, când adevărul e ăla, că acele tarife nu erau ok și au fost un bluff. Au fost un bluff notoriu. Vedem dacă mai urmează un bluff. Bă, nu mai avea Trump, v-am zis, trebuie să inventeze ceva. Era cu tarifele. Bă, nu mai ține cu tarifele. Ce facem? Elonele? Alo, Elonele, ce facem? Nu mai prind ăștia cu tarifele. Nu mai mișcă piața. Trebuie să o ducem în sus, în jos, să ia bani și ai noștri și ai voștri. Ce facem? Păi am o idee. Ce ar fi să ne certăm un pic? Hai să ne bălăcărim un pic vreo lună, 2, 3. Pe urmă las că ne pupăm, noi ne împăcăm, nu știu pe ce chestii. Vedem noi cum facem. Trece bugetul, nu trece și pe urmă bla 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 bla, revenim la forma inițială, cum au revenit la forma inițială aproape cu tarifele, care din punctul meu de vedere vor fi aproape zero până la finalul mandatului lui Trump. Bun. La ce caracatiță este în institutul statului Nicușor? Nu are cum să se bată cu toți ca Băsescu. Are. Să știi că mulți îl subestimează pe Nicușor Dan. Îl subestimează destul de mult. Nicușor Dan are acea chestie pentru a se putea bate cu ei, dar vedem dacă o să vrea să se bată cu ei, pentru că atunci când te bați cu ei e nasol, ai văzut. Te fac în toate felurile cum l-au făcut pe Simion, cum l-au făcut pe toți ăștia. Adică odată ce aparatul se întoarce împotriva ta, când e cu tine, e bun, când e împotriva ta, vezi chestiile negative pe care le-a văzut Băsescu în mandatul lui, adică... Bun, asta e puterea, domnilor. Asta este puterea. Dar o să aveți surprize de la Nicușor Dan. O să vedeți. O să vedeți surprize de la el. O să facă și niște politici care o să fie privite mai suveraniste. O să vedeți. Rămâneți mai departe, că chestiile pe care le-am zis politice, zici că au fost virgulă, multe dintre ele. Ok? Rămâneți aici și o să discutăm și despre ce se întâmplă cu Nicușor Dan în câteva luni, într-un an de acum încolo. Bun. Cum ar fi, Nicușor Dan să facă chestii suveraniști și suveraniștii să-l iubească după vreo 3 ani de zile? Cum ar fi asta? Bun, like Constantin Pascal. Da, păi dacă Nicușor Dan ar fi inteligent, spre finalul mandatului sau în a doua parte a mandatului ar da-o mai spre suveranism, așa. Nu total. Ar face niște politici care ar putea fi privite suveraniste. Vedem dacă o să ia atitudinea asta sau nu în prim plan în a doua parte a mandatului, ca să-l câștige pe al doilea. Dacă vrea să-l câștige pe al doilea, dacă nu mai vrea să-l câștige pe al doilea, asta rămâne de văzut. Apropo, ce v-am zis că urmează după alegeri? Știți? Ce v-am zis? Indiferent cine câștigă, urmează, dacă știți ce urmează ca de fiecare dată și cine plătește de fiecare dată, lăsați în chat dacă știți. Bun. BTCD într-un fel în lateral, Bitcoin într-un fel în lateral, 103,9, urcase un pic peste 104 dată înapoi, nimic relevant de la șomaj cum era de așteptat. Pentru astăzi mai mult o să intrăm imediat pe pagina lui Elon să vedem. Te poți uita la ultimul mesaj al lui Trump, la ce face referire. Ne uităm imediat să vedem ce am mai zis. A zis că nu vrea să vorbească cu Elon Musk momentan aici. Are, deci să cumpăr, ne uităm imediat și la piață. Ne-am săturat de politică, toată lumea s-a săturat de politică, dar din păcate ne controlează viața și trebuie să fim aware, trebuie să știm ce se întâmplă. Vorbești prea mult despre Nicușor Dan. Nu vorbesc în mare parte despre politică. Dacă ar fi câștigat Simion, aș vorbi despre el. O să fac și despre Simion un video, cum a vrut să piardă alegerile. Stați fără griji.
Bun, deci ce urmează? Ce urmează indiferent cine câștigă alegerile? Dacă răspunsul este taxe, da, ați auzit bine, răspunsul este taxe. După fiecare alegere aproape, vin taxele domnilor peste noi. Că ar fi câștigat Nicușor, factura, da, exact. Ar fi câștigat Nicușor, că câștigă Simion, taxele același gust are. Știi ce zic? Taxele același gust au, ca să nu zic că are, am zis așa, de farmec. Da, urmează taxe pentru a închide acel deficit bugetar și vedem acum cum toate posturile de televiziune când va crește TVA-ul vor zice, păi Nicușor a zis că nu va crește TVA-ul. Păi poate a zis că nu va crește pentru el TVA-ul. Da, pentru voi probabil va crește TVA-ul, pentru că n-are cum să nu crească la anumite alimente TVA-ul. Vedem, propuneri sunt, știți foarte bine, 19 de la 19 la 21 TVA-ul, de la 16 la 19 impozite pe profil la companii și multe altele la accize, la accize, la lucrurile pe care le cumperi în fiecare zi. Deci da. Bun, deci urmează asta pentru că de fiecare dată când cresc taxele îți arată incapacitatea guvernului de a găsi soluții pentru a nu crește taxele respective și a face bani din alte zone. Incapacitate. Și când ei sunt incapabili, zic, păi de la cine tragem bani? Păi de la fraierii ăștia care muncesc de dimineața până seara, de la cine? Stăm noi să ne gândim, să facem politici monetare, să facem ce a făcut ăla în Venezuela, în Argentina, să facem noi pe Milei, când noi putem să o luăm pe ulei, adică când noi putem să ne ducem la Nuba, când noi putem să ne luăm Porsche, când noi putem să... Acum CCR-ul a zis că nu mai trebuie, ne băgăm banii la familie, la soție, la amantă, la prieteni, nu mai zice nimeni nimic. De ce să ne complicăm noi acum să găsim noi soluții, facem bani? Lasă la fraieri, pentru că fraierii votează, votează, indiferent, votează și pe urmă zic, am votat, ne-am făcut datoria, taxe, acum nu e niciun fel de problemă, ne place. Bun. Creșterea de taxe, TVA, inflație, de toate. Da, cea mai ușoară variantă, cea mai proastă. Da. Și nouă ne place. Unde sunt oamenii? Să vină ăia, să vină manicuristele, să vină pedicuristele, să vină coafezele, să vină toți ăștia, care au fost acum siderați de ce se întâmplă. Să vină toți să ne arate cum nu e ok să crească taxele. Unde sunt? Where is? Că nu este nimeni, a rămas doar Daniel Niță pe care l-ați înjurat atâta timp că ești cu suveraniști, ești cu pro-europenii. Da, mă, sunt suveranist, dar și pro-european. Sunt suveranist pentru că scrie în Constituție și pro-european că trăiesc în Europa. V-am pupat pe buletin. Bun, 20% pe crypto, easy, arbitru. Bun, pe ăștia din diaspora nu crește. Păi depinde unde ai reședința fiscală, asta zic. Urmează taxe, da, urmează taxarea, asta zic. Eu știu că aici zâmbesc, dar e de plâns, crede-mă. Eu zâmbesc așa că nu mai am tragere, știindu-le pe astea toate, analizându-le, nu mai am în mine tragere, știi, de ele. Și n-am altceva decât să fac decât să râd. Că de fapt în suflet plâng și pe față râd, că așa e poporul român. În suflet plânge, afară râde, că așa n-are ce să facă, așa e poporul român. Realitatea este că Nicușor chiar vrea să facă bine și se vede că un om vrea cu adevărat binele. Este normal că atunci când vine un om astfel cum e și Bolojan și vrea să taie, să dreagă, să pun pe ei. Păi o să se pună, îți dai seama. Nu numai partidele, dar și populația. Păi ce populația îi place să-i crești taxele? Să-i faci taxare progresivă ca în Olanda? Voi de capul meu! Nu se poate așa ceva. O să vedeți cum ești cu furcile. Bun. BTCD. Dacă nu uităm la BTCD, o reacție interesantă aici, facem așa un switch, mergem și la Elon imediat, un live interactiv ca de fiecare dată. Ne uităm aici la BTCD. Deci la BTCD, dacă vă place live-ul ăsta, vreți să-l duceți sus, aici aveți butonul de like, nu ezitați să-l apăsați, nu cresc taxele, să știți, dacă apăsați butonul ăsta de like, taxele nu cresc, vă promit. Pentru canal. Bun. Daniel, voiam să te întreb de ce crezi tu că o să taie rata în septembrie? Teoretic datele sunt bune, iar Jerome e pe politică wait and see. Păi a așteptat suficient. El n-a tăiat acum pentru că așteaptă să vadă ce se întâmplă cu tarifele. El ar fi tăiat deja, dar în septembrie probabil va tăia. Oricum sunt două tăieri de dobândă anul ăsta
puse. Posibil să fie septembrie. Rămâne de văzut ce ne zice Jerome la ședința din iulie. Dar e foarte probabil. Sau măcar să oprească QT-ul. Nici nu trebuie să taie. E mai bine să oprească QT-ul decât să taie, din punctul meu de vedere. Bun. Salutare. Dacă România ar face cu ETH ceea ce face Sailor cu BTC. România? Păi cine să miște pe guvernator să facă? El nu face cu Bitcoin, da cu ETH. Vrei să moară de infart când cumpără primul ETH și pică 20% într-o zi? Vrei să facă infart? Mugur! Ai nebunit la cap. Bun. Păi pe ăștia care fac evaziune îi doare în cot. Păi taxele crește și evaziunea. Că taxele nu sunt bune dacă nu sunt făcute cu cap. Pentru că oamenii zic, bă, ce să fac, să plătesc mai mult? Oricum plătesc acum. Vrei să plătesc mai mult? Nu mai bine le scazi taxele și le crește amenziile. Și atunci zic că ea, bă, păi stai așa, că dacă eu plătesc mai puțin acum, hai să plătesc, că urmă vine amendă și mi-a casa. Ce facem atunci? În loc să faci asta, în loc să bagi bani în structurile statului, să aibă mai multă claritate în cine ce face, unde face, tu crești taxele, că așa ai văzut. Așa ai văzut de la bunicul, așa ai văzut de la străbunicul și aici ne referim la politicienii străbunici, nu? Am scăpat ieftin, Elveția stă bine economic. Bun. Topul în septembrie când se taie rata. Depinde dacă se taie, șanse bune. Nu neapărat topul, dacă se taie și nu taie prea târziu, nu e topul, am mai explicat asta. Am reședința fiscală în Fukenstand, lângă Lingiomio Rapido. Ok. Am înțeles. Mai departe, cred că te plictiseai astăzi și ai zis să intri mai repede până acum. Da, am intrat mai repede azi, nu-i așa? Vrei să se spargă bancomatele ca să scoată ETH-ul? Da, nu mai pot cu politica. Te cred, sister. Sister, te cred. My sister, te cred. Nici eu nu mai pot cu politica. N-aș vrea să o discut, dar ne impactează viața atât de rău și atât de pe ascuns când nu o vezi, știi? Adică e ca mâna aia invizibilă care mereu îți ia și o votezi și îți ia și o votezi și îți ia. Păi până când? Asta, până când poate ne trezim și facem niște reforme. Până atunci poate. La asta mă gândeam și eu. E mai ok să tai QT? Da, dar țin să cred că nu o să tai în 2025. Văzusem că bonds sunt în scădere. Nu e nasoală treaba asta? Nu neapărat că bonds. E vorba și de piața muncii. Piața muncii în continuare stabilă. Și vedem inflația. Dacă inflația scade în continuare, dacă inflația nu urcă până la ședința din iulie pe inflație, taie. Taie pentru că o să-și dea seama. Nu mai vine inflația, nu mai urcă inflația, că nu mai urcă inflația, atunci suntem prea târziu, vine deflația și atunci trebuie să taie, indiferent. Ne vedem în 5 ani în politică și voi face România capitala Europei în cripto. Vreau ca poporul nostru, dacă te bagi, bagă-te. Cât mai mulți dintre voi, dacă aveți capabilitatea să vă băgați în politică, go for it. Eu nu știu dacă o să o fac vreodată, dar nu zic niciodată nu. Rămâne de văzut. Cum și unde. Bun, mai lăsați comentarii și mergem imediat să vedem ce se mai întâmplă și la Elon. Ne uitam la dominanță, care dominanța scade, ceea ce este de bine. E de bine, asta vrei să vezi aici, în momentele astea. A avut din nou un top în regiunea 64 și n-a rezistat. ETH în continuare pare că încearcă din nou să dea drumul la motoare cu ETH BTC aici. În continuare aceeași analiză, nimic altfel. Targeturile data trecută au fost atinse toate. Cred în continuare că pe durata verii, după ce își face Dan Blau aici, Bitcoin va merge din nou în sus, contrar urșilor care așteaptă zone de jos și sunt bear în continuare, cum au fost în aprilie când ziceau nu cumpărați că merge mai jos, nu vă apropiați, ETH la $100 se duce. Ok, similar probabil va fi și acum. O să ne uităm și la bursa americană când se deschide. Mai stăm aproximativ 20-25 de minute pe acest live. Solana a atins și ea targetul, dacă mai țineți minte, targetul era 141, cu o posibilă reacție chiar până în 130, poate regiunea asta de aici ziceam la un moment dat, dar a atins primul target la virgulă și a făcut bounce 141-142 de aici. Nimic wow în ceea ce privește reacția, adică nu șocat de reacția asta a prețurilor, pentru că era așteptată, indiferent că ar fi zis Trump, n-ar fi zis, orice mică chestie s-ar fi întâmplat, da. A mai vorbit și Trump cu Putin, a mai vorbit și Trump cu Xi, cumva situația cu China se redresează și trebuia să găsească altceva. Bă, cum terminăm cu situațiile astea? Printr-un scandal, cum s-a terminat cu COVID-ul? Printr-un război, cum terminăm cu situația cu tarifele cu China, cu să mă lasă ăștia în pace? Hai să ne certăm, dă drumul la ceartă, că ne place cearta, la populație place cearta, îi place să ia o tabără Trump sau Elon, cum ați văzut aici, cu voi cu cine țineți?
Voi cu cine țineți aici? Trump, deci Trump 43%, Elon 57%. Ambii au un caracter infect. Țineți minte ce a făcut Elon cu Bitcoin. A venit Bitcoin, ne place Bitcoin, cumpărăm Bitcoin. Pe urmă, după ce a văzut că Bitcoin a urcat și el voia să vândă, a zis nu, e că n-are peste 50% energie verde și Bitcoin nu este ok și nu ne mai place, după ce a zis că îi place. Dacă mai țineți minte pe el din 2021 și a făcut un dump pe Bitcoin nu numai el, dar și cu China împreună din 60.000 în 30.000, dacă mai țineți minte. Același el, care pe urmă a vândut Bitcoin în profit, acum încă mai ține Tesla niște Bitcoin, dar a vândut o parte din Bitcoinul ăla, dacă mai țineți minte atunci. Bitcoin a zis că, domnule, îl rebăgăm să cumpărăm Tesla cu el când o să ajungă peste 50% verde. E deja de mult timp peste 50% energie verde se minează Bitcoinul, n-a făcut absolut nimic. Ăsta e Elon Musk. Elon Musk de întotdeauna cu trendul, face rocade când e nevoie. Așa e el, așa a ajuns miliardar. Și nu poate să-mi zică nimeni că Elon nu știe cum merge jocul. Îmi pare rău că toată lumea este naiv Elon Musk. Băi, lăsați-mă în pace cu Elon Musk, că nu este în niciun caz naiv. În niciun caz. Crezi că, domnule, l-a folosit Donald Trump pe Elonaș. L-a folosit, a venit aici, l-a ținut la aripă și a făcut jocul și l-a folosit Donald Trump pe Elonaș. Na. Să fim serioși, adică, bă, oricine ai fi, când te duci lângă Donald Trump, nu spui întrebarea, bă, ăsta mă folosește sau nu mă folosește, îți dai seama, să o lăsăm la rece, îți dai seama, la rece nu e niciun caz naiv Elon Musk și sigur a luat multe lucruri până acum de la Donald Trump, ok? Donald Trump la rândul lui, promițând că facem datoria, o ducem, când el știind că nu poate să ducă datoria și datoria va urca, că v-am zis, Ponziu, n-ai ce să-i faci, indiferent cine ești, vii la putere și vezi, bă, dacă începem să facem reforme și zgândărim noi sistemul financiar și vedem Onziu care e din sistemul financiar, păi ne ducem cu toții naiba. America dispare de pe hartă, dolarul dispare, economia globală dispare și trecem la Bitcoin. Direct, adică nu mai e niciun fel de chestie, deoarece se va prăbuși. Și odată ce se va prăbuși, economia americană se prăbușește tot globul. Adică n-ai cum să faci așa ceva decât să continui mai departe ce au făcut strămoșii tăi. Bă, dacă la strămoșii tăi a mers prin tatul de bani, cine ești tu să vii să nu faci mai departe? Cine ești tu să vii să nu faci mai departe? Analizezi, faci studii de caz, bă, orice ai face, n-ai cum. Orice cărămidă pe care încerci să o dregi în momentul de față va face lucruri nasoale pentru toată economia americană și toată economia planetară. Trebuie să o duci în spate până la capăt, așa cum e. Dacă nu, o resetezi de tot, dar nu poți momentan și atunci pică toată economia SUA și toată economia globală, haos global 5 ani de zile și trecem la un alt sistem financiar. The Great Reset, dar nu suntem încă acolo. The Great Reset nu vine când vrea Donald Trump și Elon Musk. The Great Reset vine printr-o nenorocire globală similară cum a fost cea din COVID, dar una mai mare, în care să nu mai meargă sistemul financiar, electricitatea, astea. Acolo îți face switch-ul, ți-l face că, domnule, trebuie făcut, nu că sistemul financiar e un onzi și dacă ce să-ți gândărești moare. Nu, trebuie să pară că el moare din cauze externe, ție, știi? Și atunci poți să încerci să-l schimbi, să zicem, să dai cetățeanului, domnule, nu s-a putut, uite, a venit explozia solară, n-am mai putut să ținem, să schimbăm sistemul financiar, nu se mai poate. Ia uite, fă vaccinul, că nu mai poți să treci până nu știu unde, stânga-dreapta, nu mai poți să ieși din casă. Așa se fac de obicei schimbările. Nu când vrea Elon Musk și Donald Trump, care sunt niște pioni. Ei nu conduc nimic. Bun. El a fost dat în judecată de un inginer român după ce a fost tratat neuman în jurii de făimari. Păi da, îți dai seama. Bă, toți miliardarii așa se ridică. Pe cred că altora nu se ridică așa deodată, că din bunătatea lor sufletească au ajuns miliardari. Zi-mi un miliardar care a ajuns de bunătatea lui sufletească miliardar fără să căpușeze pe unii. Cum? Toți au căpușat chinezii, toți au căpușat copiii care lucrau, toți, de la Steve Jobs, la Bill Gates, la Donald Trump, la toți ăștia care au jucat sistemul financiar cum e el în momentul de față și l-au înțeles și au luat roadele de pe urma muncii tuturor. Bun. Pentru toți că știți una și bună, toți care au bani mulți vor și mai mult, logic. Nu e niciodată suficient, nu-l vezi pe Elon. L-ai văzut? Acum avea ochiul, ai văzut schimbarea la Elon Musk așa deodată? Avea ochiul ăla, era să zic ochiul maro, dar avea ochiul negru, zicea că i-a dat Donald Trump un pumn în ochi. Ia, hai să ne uităm aici. Ia să vedem.
Și erau teoriile alea pe internet ale conspirațiilor că domnule a intrat într-o sectă Elon Musk, gata, l-am pierdut și pe ăsta. Știți, cu teoria aia cu ăștia care au ochiul, cumva e o introducere într-o nouă societate. Vine, te bate, îți face ochiul negru și ăștia lor de acum încolo. Trump, Elon. Ia să uităm dacă găsim un video aici cu ei doi. Să ne uităm un pic, să trecem la subiectul ăsta. Mai avem 5 minute până când se deschide bursa. Ia să ne uităm. Unde era, mă? Găsește, vreau videos dacă se poate. Unde găsim niște videos? Trump, Elon, White House. Căutăm așa. Poate îl găsim așa. Bun, asta e o poză. Se poate vedea aici. Deci, uite, ochiul aici când a luat cheia. Nu știu dacă e prea nou. Ia să ne uităm încă o dată. Aici, cred. Da, uite, e gata. De vezi? Are ochiul vânăt. I-a dat cheia, mă. Pe urmă i-a dat cheia și au început să se bălăcărească. Mulțumim pentru servicii, Elon. Ia uite-l. Are aici că l-a lovit cu mâna stângă. I-a dat croșeul, ia uite-l. I-a dat cu mâna stângă croșeul de stânga aici. Warren Buffett. Da, păi și Warren Buffett, îți dai seama câte a făcut. Și nimeni n-ajunge fără să facă dealuri cu ăștia din sistem. Nimeni n-ajunge. Nimeni. Poți să fii tu oricine. Îți bat băieții la ușă. Alo? Da, cine? Uite, noi suntem de la martorii lui nu știu cine. Martorii lui Deep State. Noi suntem. Bună ziua. Știți că ați făcut nu știu cât, nu știu unde. Dacă nu stați și faceți ce zicem noi, papa, la revedere. Bun, Trump Musk feud. Ok, aici. Explosion War. Îl înjunghe pe la spate, ca în Senat cum l-a înjunghiat pe Cezar. Da, chiar așa e. Vezi? Au luat tot de la Imperiul Roman, inclusiv trădările, mă. Bem niște cafea, inclusiv trădările. Inclusiv trădările, uite-l pe Elon când încearcă să-i bage cuțitul în spate, cum i-a băgat lui Cezar în Senat. Bun, ia să vedem ce... E clar că ăsta e pe droage. Ia uite. Uite-l pe Elon. Zici că nu mai e om ăsta. Băi, îți dai seama că ăsta, ci că se speculează că ia ketamină, că ia droguri, că merge după el în fiecare oraș unde se duce, pe unde pleacă, are în avion o trusă cu droguri, de la ketamină, de la ecstasy, de la toate astea. Le are și le ia părând pe fiecare în poartă ca să poată reziste. Cred, având în vedere că omul are 15.000 de companii, e implicat și în politică, pierde bani, face bani în fiecare zi. Ce volatilitate la noi? Volatilitate la Elon Musk. Azi pleacă 300 de milioane, mâine face 150, mâine pleacă 2 miliarde că a mai scăzut Tesla, mâine mai pune 2 miliarde, mâine mai doarme pe un birou, mâine mai se duce cu una, mai face 2 copii, mai face încă 3, pe unul numește X, pe altul numește Y. Viața lui normal, n-ai cum așa ceva, ok? Da, Vladimir Putin has offered to negotiate a peace deal. Da, și tu Brutus, asta zic, și tu Brutus, corect, așa este, și tu Brutus, deci Asta. Deci ăsta este Elon. Câți ani are? 65? Cât naiba mai are? Nu știu. Apropo, Nicușor Dan are 55 de ani, știați? Uite. Uite-l cum se mișcă. Clar că are, nu știu, Asperger, Besperger, Gesperger, nu știu. Drongenger. Nu știu ce are. Ce are, mă? Asta zic. Ce are, mă? Boala copiilor. Ce are Elon? Nu? Asta zic, iau-te. Bam. Bun, mai departe. Vedem ce mai găsim pe aici. Trump refused to take questions following the end of a public event. It's very unusual for Trump. He doesn't want to ask about Elon. Da. Bun. Mai departe ce mai vedem pe aici. Mai e ceva. The administration is why 1 week Donald Trump is giving Elon Musk the key of the White House, the next week. Da, mai e și teoria asta că a vrut să scape de el, știi, bă, cum scăpăm de Elon, știi, adică a stat aici lângă noi, bă, dar lasă-ne în pace, mai vii cu copiii aici, ia hai că ne-am săturat de tine, știi, hai să vedem cum scăpăm.
Că asta face de obicei Deep State-ul sau politicienii, te folosesc și mai departe. Dar Elon nu stai seama că știa că îl folosește, nu? Având în vedere istoricul. Bă, nu, orice ai zice de Elon nu e prost. La fel cum nici Simion nu este prost și a vrut să piardă alegerile, teorie proprie, dar și teorie probabil reală. Acum n-am dovezi, dar analizați ultima săptămână de alegeri și o să vedeți. Bun. Da, uite, iată. Uite-l pe Elon. Bă, cu cine s-a luptat Elon? Asta zic. Cu cine s-a luptat Elon aici? Cu cine s-a luptat? Asta e întrebarea adevărată. Cu cine s-a luptat? Cine i-a dat? Ci că i-a dat Little X, sau cum l-a numit pe ăla, pe copilul, i-a dat una în ochi, fără să știe. Hai mă lași. Asta nu e lovitură de copil în ochi. I-a dat. Cum i-a dat? Din ce direcție i-a dat? În ce direcție a dat? Că omul mi-amintește de Maradona. Da, posibil și asta. Mai facem analiză imediat, să deschidă bursa americană și vedem pe analiză. Până atunci mai mergem aici. Ok, bun. Trump, Elon didn't take long. Ce a zis aici? A zis ceva? Offices too. I think he got out there and all of a sudden he wasn't in this beautiful Oval Office and he's got nice offices too. But there's something about this one. I was telling the chancellor, this is where it is. People come in here, even from Germany. I think he got out there and all of a sudden he wasn't in this beautiful office. Ok, zice că e nebun, da. Zice că e nebun. Aici a dat cheia pe urmă. Uite ce fericit era. Și pe urmă a zis, te distrug pe internet. Te distrug, te fac în toate felurile. Ok, ce mai zic ăștia aici, să vedem. Punem doar așa, Donald Trump, Elon. Mergem și la el pe pagină imediat să vedem ce a zis, dar v-am zis eu mare parte. Uite, podcast Elon cu Trump, vrea Alex Friedman, clar, dar nu știu dacă se va întâmpla. Bun. Elon to Trump right now. E corect, uite, apar și eu aici. Dacă cauți Trump versus Elon. Deci, Elon called Trump a pedophile. Trump thus revealing his knowingly supported and briefed and pedophile blah blah blah. Da, cu Epstein. Can't believe Elon and Trump broke up during Pride Month. Da, mă, Pride Month, se duce Gigi acum cât e? Pe 7-8 în București, se duce Gigi pe urmă, deci e Pride Month în București, cred, pe 7-8, că zicea Gigi, pe urmă se duce Gigi cu aghiazmă, se duce tot după ei cu aghiazmă. Bă, în ce lume trăim, Doamne ferește, deci avem numai împărțiri în societate. Zici că este făcută așa, zici că e făcută de AI ca să ne manipuleze, zici, acum nu știu dacă este reală sau nu, dar ai numai divizări, dacă le vezi sunt numai divizări în societate. Bun. Elon, I got Trump elected. Trump, I asked Elon to leave and maybe I'll take away his government contracts. Elon, Trump is in the Epstein files. Da, încă ceva care internetul poate să vorbească în timp ce probabil altceva se întâmplă în alte zone. Cel mai probabil. Trump just tweeted this, Elon Musk is my... Bun. The left trying to find a way to disagree with both Elon and Trump. Da, exact. Ceva ce stâng acum. Bun. Da, bun. Hai să mergem la Elon. Pe pagină. Că mai sunt câteva minute să deschide bursa. Dacă mergem la Elon aici. Deci asta așa. It's time to create a new political party in America that actually represents the 80% in the middle. Da, aici vine teoria mea că vor un pic să divizeze partidele politice din Statele Unite și să mai creeze încă unul. După nu știu câte sute de ani în care Partidul Democrat și Republican au fost la conducere. E o teorie valabilă, zic eu. Vedem aici că 80% vor ca Elon Musk să facă un partid politic și am zis eu partidul Doge aici. Am lăsat și comentariul la un moment dat. Nu mai țin minte pe unde și dacă apare. Am zis că partidul Doge ar fi perfect pentru Elon Musk. Dar vedem că câte voturi? 5 milioane de voturi aici. Cumva, e nasol acum să divizezi publicul suveranist. Nu există suveranist pro-european. Sunt niște chestii făcute pentru divizare în mare parte și pentru a atrage în grupuri de populație într-o parte sau alta. Asta e destul de clar, dar că niciunul dintre ei nu sunt suveraniști sau nu sunt pro-europenii, occidentali, bla blauri. Nu interesează decât puterea, atât.
Atât. Le iei puterea, ai vezi cum sunt ei cu adevărat. E ca stăpânul inelor, știi? Ai văzut și a pus la pe deget inelul, ce bine îi mergea, ce bine era. Când ai vrut să iei inelul, păi te mușca și te nenorocea, te omora pe loc. Așa e și aici. Iei inelul, îi vezi adevărata față, tat, dar când iei inelul. Îi pui inelul pe deget, e excelent, ca și la căsătorie, îi pui inelul pe deget, e excelent. Pe urmă, dacă vrei să iei inelul de pe... te omoară, știi? Așa e lumea structurată. Bun, ce am mai Elon aici? It's borrowing limits is not a function. Johnson calls the debt ceiling sort of... Da, s-au luat de la datoria SUA aici, că niciunul dintre ei nu vrea să o rezolve de fapt, v-am mai zis. The media said that Elon Musk was the co-president. The media said Trump was doing favors for Elon Musk. Well, if you look at this big beautiful bill, there's no favors for Elon Musk in it. Păi asta probabil nu i-a plăcut. Probabil asta nu i-a plăcut că nu i-a făcut niciun favor, bă. Nu i-a făcut niciun favor ăsta Trump. A zis, băi, tu nu faci niciun favor, nesimțitule. Nesimțitule. La câte informații bune de dai, mă întreb dacă cât mai durează până te blochează ăștia. Da, nu știu. Cancel culture ar putea fi. Păi dacă aș candida la o funcție publică, m-ar distruge, îți dai seama. Mi-ar închide toate conturile, m-ar distruge, m-ar face în toate felurile, m-ar face pro-rus, m-ar face rusofil, m-ar face scam, m-ar face în toate felurile posibile. Da, momentan n-au de ce, adică absolut n-au de ce să fac asta pentru că nu deranjez, știi? Mie îmi place comunitatea asta, știi, și încerc cumva să o educ, așa cum cred eu, la nivel de informație, ca să fie strong mental, atât. Acum ne vedem. The federal government today pays more in interest on debt than we do in budget for the Department of Defense. Da, știm asta, știm. Astea sunt prostii, îți dai seama că o să crească oricum. Dă Elon aici retui la toate. SpaceX Starlink is giving 1 month of free service to new and existing users, bla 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 bla. Elon Musk, ce am mai zis aici? From West. Unde e, mă? Uite aici. A zis. Elon does ketamine, asta zice internetul, X active users, Trump on Epstein list, nimănui nu-i place, adică nu zice nimeni nimic de asta, eu nu cred că e, dar rămâne de văzut, aici e doar o tentativă. Team America, if America goes broke, nothing else matters. Păi e inevitabil, bă, Elon, și tu știi că America o să go broke, toată planeta o să go broke, având în vedere că suntem într-un sistem de onzi. Ce vrei să faci? Știi tu ce vrei să faci? Vii acum și tai. Păi și dacă tai, ce se întâmplă, mă, mai departe? Zi tu ce se întâmplă dacă tai. Ce se întâmplă dacă pui tarife? Ce se întâmplă dacă încerci să redresezi? Nu că populația o să fie nemulțumită. Orice politician care a vrut să candideze vreodată, făcând lucruri bune și tăind, să zicem, din chestiile populației, pentru că populația s-a întins prea mult, cum a zis Nicu Șordan, până acum am mâncat o pizza mare și noi puteam să mâncăm doar o pizza medie. Păi americanii până acum au mâncat o pizza XXXXXXL și ei puteau să nu mănânce nicio pizza. Asta zic. Și vine Elon și zice, păi acum nu mai trebuie să mai mâncăm nicio pizza vreo 10 ani de zile, adică el vrea să facă ce a făcut tovarășul Ceaușescu, care a zis, hai să redresăm țara, să plătim datoria. Cum? Ce s-a întâmplat mai departe cu tovarășul Ceaușescu? Ia, ziceți voi ce s-a întâmplat mai departe când ai înfometat populația. Ce s-a întâmplat când ai înfometat maimuța? Păi a venit cu briciu și te-a tăiat. Papa, la revedere, că populației nu-i pasă, dă datoria. Ce mă întreabă, mă, americanii, că am fost acum în Europa? Știu ei de datorie, știu ei de inflație, ce înseamnă, știu ei de economie, ce face Jerome Powell, taie dobândă, știu ei, nu-i interesează asta, păi îi interesează, bă, eu am mâncare în farfurie, bă, e bine așa cum e, eu, ok, uite, crește, pe asta interesează. Păi și dacă asta interesează, ei pe asta votează. Și dacă pe asta votează, cei care sunt la candidatură zic, da, facem, dregem, mărim economia, o facem. Și cum o faci? Păi prin dat de bani, prin a tăia taxe, prin asta, ca să se simtă cetățeanul bine, dar de fapt se împrumută din viitorul lui, așa le faci. Dar niciun politician, și Elon știe asta, lasă-o naiba, că are 65 de ani, câți naiba are. Aici, da? Bun. Deci niciun politician, uite la Ceaușescu, a încercat omul să facă, România, nu mai avem datorii, hai să fim independenți. Cum zic acum suveraniști, să fim independenți. Păi hai să vedem, dacă să zicem că vin suveraniștii la putere 5 ani de acum încolo și zic România independentă. Păi ce credeți că se va întâmpla mai departe? Ce credeți voi că se va întâmpla mai departe dacă chiar se va întâmpla asta și chiar vor asta?
Păi România o să ajungă din nou ce a fost în trecut. O să încerce să rebalanceze, populația o să sufere și apoi din nou lovitură de stat. Hai, poște că nu e bine. Păi nu e bine, domnule, că nu e bine, că trebuie să mâncăm o pizza mică, acum ar mai mâncăm o pizza mare. Ia-i de la gură omului să vezi cum vine și te împunge, că e prieten, că e, nu mai contează. Iei de la gură, l-ai nenorocit, adică bam, îți bagă cuțitul, cum i-a băgat telonul Trump. Așa e, ăsta e adevărul, ăsta e adevărul, ok? A încercat Ceaușescu să plătească datoria, a înfometat populația, au băgat cuțitul. Nu numai el, și ăia care au venit după, care au profitat de România, care au luat România pe nimic, care au făcut bani, toți ăștia care îi vezi acum în televiziuni și au fel de tele, toți ăia care au căpușat România au venit atunci. Lovitura aia de stat, nu se știe dacă este lovitură de stat. Daniel nu știe dacă a fost lovitură de stat, dar în proporție mare a fost. Bun, mai departe. Se deschide bursa, domnilor, nu-mi ziceți că se deschide bursa. Bloomberg, live, păi ce facem aici? Ce facem aici? Ia vezi, s-a deschis Casino. De fapt se deschide, ia. Mai e o chestie despre care trebuie să discutăm. IPO Circle. Ia uite, mă, urcă Tesla. Băi, ce face, mă? Nu trebuia să scadă. Remember, they've lost 150 billion worth of market value yesterday on that very public SPAC. Tensions have cooled. Musk saw his own net worth drop $34 billion yesterday. 34 de miliarde a scăzut la Elon. Was on Bloomberg earlier. He does not anticipate this spat to last long. It's like a frenemies in junior high school. That's essentially going on between Trump and Musk. This is something where the friendship it doesn't end. In other words, I still believe that this will be resolved potentially by the end of the day or by the weekend. And it's not our view that this changes the regulatory landscape for Musk when it comes to autonomous and the broader vision. Și eu cred la fel, se vor pupa la un moment dat înapoi. Global team head of technology infrastructure Pierre Ferragu is a Tesla analyst. Hai să ascultăm pe ăsta un pic și revenim. One of those things. I mean, like even for Elon Musk, it's pretty insane to go up against the president of the United States, especially when that president is Donald Trump. What do you make of it? Well, you have to recognize, like Elon is very sticking to his style and his character. Number one, he feels very much empowered. He's not afraid of taking any fight, even against like the president of the United States. And that's not uncommon. He took that kind of fight with like the previous president as well. And then you have also to remember that this is the way Elon Musk, reacts. That's his nature, and that's also the way he schemes up things, like in his business, in the way he manages, influence on the system. He's very good at navigating the public opinion, and so the situation today is, bringing this fight on air and in social media and things like that. Part of that is a natural reaction of two people with very strong characters, very strong independent characters. And it's also a game between the two around, I think, the question that you mentioned, the US economy. Can we have this big bill and like an increased spending, increased deficit or not? And also, of course, like the fact that the influence of Elon Musk in the administration came to a point where there was probably a bit of a pushback on the political side of the administration. Pierre, to the extent that at least part of this fight was around electric vehicle tax credits, for Elon Musk, is that fight worth it? So that's very interesting that you say that, because that's an extremely unsubstantiated claim that everybody is doing this morning, making this morning, including Grok and like GPT. Da, nu e asta. Nu e asta problema. Like we've all known for many years, people who cover Tesla and understand the economics of Tesla, Elon Musk has claimed for many years that electric vehicle incentives are not really beneficial to Tesla, and that Tesla would actually be doing much better without them. Asta v-am zis eu. So I don't think there is like any weight of these electric vehicle credits going away
in the reaction of Elon Musk. I think the reaction is much more about his very well publicized concern about balancing out, the spending of the government, reducing the spending of the government, and this big, beautiful bill did quite the opposite. Pierre, I really appreciate you joining us today on such short notice. Unfortunately, we have to run because we're going to talk to the U.S. Labor Secretary, but that was Pierre Ferragu there of New Street Research. You know, Sonali, I was doing some kind of back-of-the-envelope calculations yesterday when Tesla was still worth over $1 trillion. So I looked at the entire auto industry outside of Tesla. Ford, GM, BMW, Mercedes, Volkswagen, Toyota, Honda, all of those together are worth $615 billion in market cap. Combined. And each car that they sell is worth about $16,000 in market cap. Now Tesla is worth... Ok, destul. Ziceam că vorbim de Circle. E unul pe care eu îl țin sub observație. S-a listat foarte sus, îmi amintește foarte mult de Coinbase, nu mă ating de el aici, am vorbit și ieri în Patreon pe update, că țin ochii pe el când se deschide. A avut o deschidere bună la 103, din IPO de la 63, valoare destul de mare. Valuation destul de mare din punctul meu de vedere. La fel a pățit și Coinbase și probabil se va tranzacționa similar. Aștept măcar o corecție de la zona de listare a IPO-ului la 63. Ar fi bună una de 50% în ceea ce privește Circle. Cred că ăsta totuși va performa bine. 50% ar fi undeva la 31. Sub 31 ar putea fi un entry decent pentru o valoare, un valuation destul de bun dacă s-ar întoarce în regiunea asta și sunt șanse pentru a putea vedea Circle aici. Dacă ne uităm la Coinbase, pe care la fel l-am cumpărat după ce a corectat, dacă mai țineți minte, și acum sunt pe un profit destul de bun pe Coinbase, același lucru a făcut. Hai să ne uităm pe un daily aici. A urcat în primă fază, s-a dus la 424, apoi a corectat în 228, a mai făcut un 365 și apoi a corectat foarte mult. Ăsta a corectat mult mai mult dacă e să luăm de unde s-a listat ăsta. Undeva de pe aici a fost listarea, din regiunea asta, a corectat după undeva 90%. Dar teoria îți spune, și o să-l țin sub observație pentru a lua o poziție clar în ăsta, deoarece probabil va performa bine în următorii 5 ani de zile, pe o corecție, corecția fiind undeva sub 30 măcar, adică în regiunea asta de aici. Sub 30 aș începe un DCA, dar îl țin sub observație pe ăsta, pe Circle, dar probabil se va tranzacționa similar. Aici e greu să intri. După cum vezi, ai avut listarea, IPO, ăștia au luat foarte bine jos, acum îți face selling pressure ca de fiecare dată și de obicei, de cel mai multe ori ICO-urile corectează în medie peste 50% după listare. Acum îl așteptăm, o să-l mai analizăm, o să-l adaug și eu aici în secțiunea de acțiuni Circle. Circle este cel care are USDC-ul, ok? Asta ca să știți, nu mai țin minte cine l-a cumpărat, a fost Ripple sau BlackRock, probabil împreună, ceva de genul ăsta pe Circle, dar are USDC-ul. Asta ca să știți ce este Circle, are BlackRock în spate, o mare investiție în el, deci din punctul meu de vedere asta va performa bine pe termen lung, dar momentan nu acum. SoFi eu am luat deja o poziție, eu zic că ăsta va performa bine. Când am fost în SUA erau la televizor reclame cu SoFi, în ceea ce e destul de bine. Continuare nu sunt încă profitabili, dar probabil vor fi. Am luat deja o poziție aici, anunțat în timp real în Patreon, dar și pentru voi după, $8 și ceva. Momentan dacă s-ar mai întoarce în zona verde aș mai lua. Aveți, dacă sunteți pasionați de acțiuni, mergeți la mine pe canal și aveți acel video pe acțiuni în care explic la ce mă uit în perioada viitoare în ceea ce privește zona de acțiuni. Ia, ce să vezi, S&P-ul 6000, băi, nu trebuia să corecteze, ce a făcut, mă? Ce am făcut, mă? Ia vezi, aici S&P-ul 6000. Teoria mea rămâne. Pullback-ul a venit, se poate vedea, a venit până în 5780. Am zis că cine știe, poate corectează și închide gap-ul ăsta până în 5700. Dar asta era teoria. Teoria e că va face all-time high pe durata verii și rămâne. Indiferent ce ar zice urșii, s-au trezit, s-au activat, că domnule, pică piața, cum am zis eu. Unde pică, bă, unde pică? Că aici erai bearish, unde pică? Uite, o să vezi all-time high și o să vezi numai pe durata verii S&P all-time high, S&P all-time high, S&P all-time high, S&P all-time high. Ok? Și probabil și Bitcoin își va reveni și el peste all-time high, care a făcut înainte all-time high. Okay? O să ne uităm imediat și la Bitcoin. Dar bine, uite cum arată S&P-ul. Nasdaq, grafic bearish aici pe Nasdaq. Unde? Nici măcar n-a închis gap-ul de aici din 20.000.
din regiunea asta. Vă ziceam că-s bearish miercuri, țineți minte. Ziceam, bă, probabil, după cum am închis aici, probabil ăsta va corecta. Și a corectat spre 20.007. Și pe urmă imediat a rulat în zona superioară, a corectat un pic aici în 21.4 și mai departe. Bine, în continuare, o să facem overview, intrăm pe danielniță.ro imediat. Intrați pe danielniță.ro, poate nu intrați, trebuie să am ciorbița aici, știți? Intrați pe danielniță.ro, poate nu intrați imediat. Ne uităm, faceți cont, aveți dashboard acolo făcut bine, se mișcă bine. Bun, coin aici, acțiunile cât de cât bine, Circle cât de cât bine îl ținem sub observație pe Circle. Tesla, nu zici că nu ne așteptam la un dump aici de la Tesla, adică din range-ul ăsta, vedeam că se apropie de rezistență, a urcat, dar asta era zona de rezistență, greu să urce peste asta, momentan. Pe termen lung, da, probabil să va tranzacționa mult mai sus aici, probabil se va tranzacționa 1000 plus, n-am nicio grijă, PLTR-ul o să vreau să mai vând aici, sperăm să facă sofa aici a făcut PLTR-ul, da, PLTR-ul bun, dacă mai ajunge în range-urile astea mai vând. Tot ce vând, cumpăr în timp real, găsiți în Patreon, trebuie să vă abonați în Patreon și la Discord. Intrați în Discord după. Aveți secțiunea în Patreon la profil, conectați Discord-ul și o să vedeți acolo tot. Bun, NIO și el pare că arată din ce în ce mai bine aici în zona de acțiuni, probabil regiunea de 5 ulterior, încearcă un bottom aici cu ceva volume, vedem. Dacă Tesla are probleme, poate NIO stă bine. Baba și ea bine, deoarece chinezii se înțeleg cu americanii acum pe sub masă, vedem dacă se înțeleg și cu rușii, ar fi fenomenal dacă am putea vedea și o înțelegere acolo. Aurul, ia să ne uităm un pic pe aur. Hai întâi pe Forex. Ce face dolarul? Ce face dolarul aici? Urcă un pic pe acest șomaj în lateral și pe această ceartă. E normal, e posibil până în FOMC să le vezi 100-101.4 încă o dată. Ulterior cred că se va duce mai jos. Nu vrea nimeni un dolar puternic, v-am mai explicat. Asta de când era aici, v-am zis că e topul pentru USD. A fost foarte bine când am fost în SUA, că dolarul a fost atât de slab versus euro. Commodities, urcă crude oil aici, care ar putea să dea o speranță pentru o inflație, poate regiunea de 65 ar putea fi în target aici pentru crude oil, vedem dacă poate mai sus de regiunea asta, nu cred că o să vedem mai sus de 72, un 72 putea să vezi, gazul natural mai are un pic, dacă ne uităm la gazul natural mai are un pic până în regiunea asta de aici de 3,89, ulterior cred că va veni aici, pe urmă se va întoarce în 3,2. Ce mișcări mai avem azi? Cafeaua urcă, îmi place, din păcate urcă, porumbul corectează absolut nimic, la fel și grâu aici corectează absolut nimic. Bun, ce mai avem? Hai să ne uităm la unde era? Parități BTC, asta nu ne interesează atât de mult. Forex metale n-ar mai interesa. Silverul deținut pe radar, deoarece silverul cumva îți dă un semnal silverul aici că poți să intri într-o regiune mai de risc. Pentru că până acum, uite, aurul pe roșu, silverul pe verde. Ați văzut și Bitcoin pe roșu, Ethereum pe verde. Cumva această tentativă nu este random aici. Cumva se așteaptă niște tăieri până la final de an de dobândă, cumva se așteaptă să vedem o politică monetară mai nerestrictivă, 43 target pentru silver, bine, un grafic deținut pe radar aici pentru a merge mai sus, spre deosebire de aur care a obosit, se poate vedea aici, aurul e foarte obosit, care ulterior probabil se va întoarce în 3147, foarte obosit, nu poate peste range-urile astea de aici, aur. Dar silverul, argintul, în sfârșit, cei care dețin argint ar putea avea o surpriză plăcută aici, spre nivelurile astea, în prima fază ai un 37, apoi regiunea de 42. Pe radar, oricum ăsta era pe radar de ceva timp aici, l-am tot analizat. Foarte bun grafic. Foarte bun grafic dacă te uiți la macro. Din 2011 n-am mai făcut all-time high, apropo. Și am făcut această macro reacumulare aici. Pentru regiunea asta, posibil chiar all-time high la un moment dat. Dar când ăsta va atinge spre all-time high, probleme, probabil. Odată ce va atinge peste 52. Istoric, unde ai avut ultimul top? În 80. Deci în 80, din 80, pentru cei care se plâng că, domnule, nu mai face nimic piața de criptomonede. Din 80 până în 2011, calculați voi cât este, ăsta n-a mai atins nivelul ăsta. Interesant, și uite ce macro reacumulare a pus aici, pe câți ani de zile, până când a atins din nou nivelul ăsta aici în 2011. Și apoi a corectat aici.
Bun. Bun, ce ar mai fi la ETF-uri? Hai să ne uităm la ETF-uri un pic aici, să vedem. Arcu zicea că îl shortează domnul Sima, din punctul meu de vedere arată prea bine. Din punctul meu de vedere arată prea bine aici Arcu. E într-o macro reacumulare, adică asta e teoria mea, că asta va veni în primă fază 65, 70, 90 înainte de orice. Dacă ne uităm și la weekly, ăsta pare bine în continuare. Înțeleg așa de ce zice că a shortat Arcu, pentru că deține foarte mult Tesla, nu? Dar nu e doar Tesla în joc în ceea ce privește Arc Innovation aici. Probabil ăsta va veni înapoi spre 68-90. Vedem de aici probabil ce se întâmplă din regiunea asta în ceea ce privește ARC. Dar arată bine. Arată bine, ai o inversiune foarte bună peste nivelul ăsta de aici de 54. Adică arată bine pentru continuare, la fel ca ETH, seamănă cât de cât. Continuare spre nivelul ăsta. Și vedem de aici dacă poate să găsească o corecție înapoi în 52 după. La iBit, ce ne arată aici iBit-ul, ETF-ul pe Bitcoin, dacă ne arată ceva? Ne arată că ai avut o corecție mediană și acum probabil vei face măcar o urcare în 60. Hai să ne uităm și la ETF-urile pe ETH, dacă le avem aici, unde erau. Ia să vedem. Commodity ETF STH. Ia să ne uităm și aici un pic să vedem ce s-a întâmplat pe ETH. Market open un pic în corecție, dar tot trend ascendent, seamănă cu ARC. Seamănă cât de cât cu ARC. Cumva bate la ușa zonei de 20 și are un gap aici pe care probabil îl va închide. Uite-l. Gap-ul ăsta în 23. Gap-ul ăsta în 23 care desigur odată ce îl închide ETH va fi peste 3000 spot aici. Destul de bine. Mare niște gap-uri pe aici, pe regiunea asta. Nu știu dacă le închide acum. E cel mai probabil din nou să facă poate asta. Dacă vrea să facă o corecție să-ți entuziasmeze taurii și de-abia apoi să meargă în zonele de jos. ETHW, n-avem ETH, asta nu ne interesează. Hai să ne uităm un pic la flow-urile pe ETH dacă tot suntem aici. Bun, flow-urile pe ETH în continuare pozitive. Ia uite aici ce e aici. Ia uite ce e aici. Wow. Ia uite ce e aici. Inclusiv ieri. Inclusiv ieri ai avut aici 4000 de ETH. BlackRock bagă în traistă ca lume. Bagă în traistă ca lumea BlackRock și nu mai e selling pressure de la Grayscale de multă vreme. De multă vreme nu mai e aproape deloc selling pressure. Aproape și-au dat, cred că tot. Nu mai au aici. În continuare arată bine pentru Ether mai devreme sau mai târziu. Zonele superioare nu pot fi bearish pentru Ether. Deloc. Absolut deloc la ce văd aici. Ce a făcut Bitcoin? În același timp a avut și Bitcoin flow-uri ieri? Sau? Ia să vedem. Nu, a avut negative. Ia vezi. Ia vezi că a avut negative aici, spre deosebire de ETH. E ceva acolo cu ETH. E destul de clar. Până și Bitcoin a avut flow-uri negative ieri pe ce s-a întâmplat. ETH nu. ETH nu. Incredibil, dar adevărat. Incredibil, dar adevărat. Uite flow-urile aici pe ETH. Ce se întâmplă? Bam, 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 bam. Numai verde. De pe aici, de prin mai 15. De aproape o lună. Facem pe 15 de flow-uri pozitive în ceea ce privește ETH și ETF. E ceva aici. Ceva aici e. Că nu e random, absolut deloc ce face BlackRock aici. BlackRock care a acumulat per total 1,5 milioane ETH. Wow. Wow, spre deosebire de exitul de 1,45 aici de la... A trecut peste Grayscale. Exit de la Grayscale l-a luat numai BlackRock l-a luat aici, a băgat în trust. Dacă lui BlackRock îmi place și mie, ce pot să zic. Altceva nu pot să zic, vedem că a acumulat și Fidelity. Overall avem 907.000 per total de ETH acumulați de ETF-uri. Aproape ne dăm spre 1 milion. De obicei când trecem borna de 1 milion probabil se va întâmpla ceva la nivel de breakout pe ETH. Da, nu. ETH în continuare bine. Ce se întâmplă aici la micro, am mai explicat. Da, probabil corecție la micro. Ne uităm imediat ce istoric ce se întâmplă pe luna asta. Dar nu, eu sunt bullish în continuare pe vară. Știu că toată lumea așteaptă vara să fie bearish. Uite la graficul ăsta în continuare arată bine aici. În continuare pare chestiune de timp pentru mai sus. Bun. SPX 6012. Păi da. Da, te așteptai la altceva? Urmează all time high. Bun. Hai să ne uităm aici, cu toate că iunie e o lună slabă, hai să ne uităm un pic. Să ne uităm un pic înainte să ieșim, că trebuie să mai și ieșim de aici, o oră 27 de minute. Ce facem? Mai facem live și duminică? Dormim aici. Asta zic.
Dormim? Păi putem să dormim aici. Unde era? BTC, gata, l-am găsit. Am găsit și ETH-ul și ne uităm că v-am promis data trecută. Deci dacă v-am promis trebuie să o facem. Dacă v-am promis. Bun, dacă ne uităm aici, a 10% pe mai pentru Bitcoin. 2 luni destul de bune. Dacă te uiți pe iunie împărțit, chiar ai average-ul undeva la minus 0,35 pe ultimii mai mult de 10 ani aici. Din 2013 până în 2025, că mai mult de 10 ani de date, vreo 12, 11, dacă evităm 2025 aici. Bun, deci bine, dar mai slab decât lunile precedente. Avem deja 2, e posibil ca iunie să fie un pic pe roșu, dar nu-l văd foarte mult pe roșu. Dacă vezi aici, iunie pe roșu. Teoria mea că da, iunie probabil va fi choppy volatil, dar iulie, august, după cum am mai explicat, multă lume se așteaptă bearish și eu zic că vom merge în sus pe durata verii, similar ca 2020. De obicei, când la începutul anului ai cumva corecții venite dintr-un Black Swan, vara e pozitivă. Vezi cazul 2020 în care ai avut corecție la început de an venite dintr-un Black Swan, vara a fost pozitivă cumulând cu sfârșitul de an care a avut rachetă all-time high pe Bitcoin în 2020 și apoi al coincidă la început de 2021. Ok? Bun, și cu tăieri de dobânzi și cu toate alea. Deci pare că din nou se aliniază un pic lucrurile pentru ceva mai pozitiv și politica monetară și un pic macroeconomia și macrogeopolitic și Trump cu tarifele cumva se așează. Cearta asta cumva e bună, că îți mai ia din tarifele alea și ce se mai întâmplă. E bună, îți mai ia privirea de acolo. Trecem într-un nou capitol. De la capitolul tarife trecem la capitolul cearta Elon-Trump. E bine. E bine, eu o văd net pozitivă. Deci iulie-august ar putea să vezi lucruri bune. Vedem iunie cum se preconizează aici. Ar putea să fie un pic mai volatil. Hai să ne uităm și la Ether. Dacă toți suntem aici, Ethereum vă ziceam, mai la fel și la Bitcoin, vă ziceam, mai sell and go away, din punctul meu de vedere nu, am zis că mai o să fie bullish, a fost 41%, iunie începe cât de cât ok pentru ETH, dar putem să vedem același lucru, average-ul e minus 5,37, dar țineți cont că average-urile, uite average-ul aici de la începutul anului pentru ETH, 20% în ianuarie a luat minus 1, 11% în februarie a luat minus 32, 17% average în martie a luat minus 18,55. De obicei când ai discrepanță între aceste average-uri, de obicei nu se pupă nici vara cu ele. Și asta zic, e posibil data asta vara să fie pozitivă în continuare, chiar dacă vara nu e atât de pozitivă în ceea ce privește reacțiile de preț pentru ETH și Bitcoin. Dar acum cred că o să fie un pic diferit, plus ai narativa în sfârșit pentru ETH. Ai narativa aia pe care o vrei pentru ETH. Aici. Bun. Mergem mai departe, dacă vă place informația, loviți butonul de like, îi salut și pe cei care se uită în reluare, lăsați un comentariu, orice am discutat aici, sunteți bineveniți, uitați-vă și la live-ul precedent, aveți timestamp, aveți tot ce vă trebuie, apăsați butonul de like aici. Bun, le găsiți în descriere, toate linkurile le găsiți aici, 25% reducere la Patreon în prima lună, mărciu, intrați pe danilință.ro, hai să intrăm un pic pe danilință.ro, să ne uităm la un overview, da, găsiți aici, danilință.ro, intrați, uite, aveți și aici Elon se ceartă cu Trump, bam, îl accesați de aici live-ul. Din zona asta mergem în secțiunea dashboard. Aici găsiți, view acesta fenomenal în care vedem pe Farcoin că urcă. Urcă Farcoin 15.93, Trump corectează, desigur că s-a certat cu Elon, Lido corectează aici o dată cu ETH, STX-ul corectează și el, ULD-ul corectează și el, ETH-ul corectează 3% pe ultimele 24 de ore, dar ține zona aia de 2400 pe care ziceam că e destul de bună, pe care trebuie să o țină. TIA aici la $2 nu prea face nimic momentan, sperăm să trezească din moartea epică pe care o are de ceva timp de un an și ceva. Virtuos ține 1.7 binișor, Piso aici pare că încearcă să găsească un suport la 10 de urmărit și ăsta pentru perioada viitoare după deblocarea aia pare că a stat binișor. Pe ultimele 7 zile putem să vedem destul de roșu pe ultima săptămână, în afară de Sky Hype aici care se ține la 35, probabil se face mai jos un pic de zona asta. Arbitrum aici pe roșu în continuare nu se regăsește, Pepe, Trump pe roșu pe ultimele 7 zile, Injective, Dexe le puteți găsi aici. Astăzi ne putem să vedem Total Market Cap 0.9, volumele un pic în urcare, chiar 44% chiar dacă ești un pic în scădere, dar ai avut un bounce bun pe volume.
Volumele vrei să rămână cât de cât elevate aici, pare că rămân, adică vin volume din spate, ceea ce nu este rău. Altcoin market cap corectează 1%, dominanța urcă un pic aici, 0,4, dar am văzut că corectează în ultimele ore, dominanța ETH în cădere. Vrei să vezi rocada din nou aici în următoarea perioadă, vrei să vezi rocada din nou la dominanța ETH că urcă, ETH BTC că urcă și toate cele. Deci puteți să găsiți asta, puteți să vă puneți și la favorite monedele, de exemplu eu am top 50 la favorite, adică nu trebuie să le vedeți pe toate, puteți merge în secțiunea de jos să le puteți adăuga la favorite de aici pe fiecare în parte. Să aveți un view numai pe ce vă trebuie vouă, nu trebuie să vă uitați la toată piața. Avele 251 că se ține cât de cât decent. Stock market, hai să ne uităm, aveți view într-un singur loc. Aici, dacă ne uităm la stock market, o să fie și pentru telefon, că știu că mulți dintre voi accesați de pe telefon, încercăm să-l facem și pentru telefon, un fel de semi-app pentru telefon. Uite ce zice Trump, Ia. Trump says Powell is costing us a fortune. Deci Trump, asta e teoria lui, se ceartă cu oricine, mă. Mai rămâne să cearte cu Daniel Niță. Trump, if inflation should come back, ce am mai zis aici? If inflation should come back, raise rate to counter. Ok. Bun, corect. Deci dacă tai acum și inflația cumva revine, urci înapoi dobânda, nu? Could reduce interest rates on debt coming due. Ok, corect, așa e. Bun, ce am mai zis? Ce am mai zis aici? Ne mai uităm un pic. President Trump says the Federal Reserve is a disaster and calls for a 100 basis points interest rate cut. Sunt sigur că va tăia 100 de puncte de bază Jerome Powell. Sunt absolut convins. Bă, poate încearcă și cu Elon. Hai bă, să doborâm bursa americană. Hai să doborâm ceva. Că nu tai nebunul ăsta dobânda. Apropo, ECB-ul a tăiat din nou a 8-a oară la rând dobânda de referință. Banca Centrală Europeană. Trump, too late at the Fed, a disaster. Trump, go for a full point. Bă, Trump ar trebui să zică Jerome, ridică bă dobânda, că poate așa ar putea să o tai. Ok, am înțeles. Bun, am înțeles. BTC-ul 75 de Caddy Summer. Uite, cineva care zice invers. Se poate orice, dar teoria mea că nu o să vezi asta pentru că sunt prea mulți urși în continuare. Bun, deci ne uităm și la bursa americană care e pe verde astăzi. Amazonul aici 212, urcare 2.25, Nvidia 1.52. Hai să facem așa, ne uităm doar la sectorul de tech, nu vreți? Mergem la toate sectoarele și căutăm aici unde e Technology. Și dăm doar pe tehnologie, ne interesează doar tehnologie. AVGO minus 2,67, Nvidia minus 1,52, Microsoft 0,99, Apple-ul crește, aici Oracle PLTR-ul crește 3,58, Adobe 0,62, CrowdStrike cred că raportează. Apropo, aveți și raportările financiare în calendar, acum o să ne uităm imediat. Qcom, ce mai avem? Micron Technology care urcă bine zona de tech. La ce vreți să ne mai uităm altceva? La Real Estate, Industrials, Energy, Utilities. Puteți să puneți favorite și aici dacă vă interesează. Puteți avea secțiunea de favorite. Eu am pus Google și Meta, dar mai puteți să puneți și voi aici ce vă interesează la secțiunea de favorite. Un dashboard foarte bun, o să mai crească, o să fie implementate și mai multe lucruri. Aici aveți și calendarul economic. Puteți să-l găsiți, să vedeți ce se întâmplă în fiecare zi pe calendarul economic. Mai are niște bug-uri ăsta, trebuie cumva un pic structurat. Unemployment rate avem la 4,2, sub-data, non-farm payrolls, putem să vedem aici 140.000, 120.000 prognoz. Mai trebuie un pic updatat, dar aveți aici calendarul pe raportări. Ia uite, plus aici aveți date cheie. Ca să nu mai stați poate nu vă interesează orice raportare economică pe care aici, aveți aici când le așteptați în date cheie. Deci în date cheie puteți să le vedeți aici care sunt momentele. De exemplu, pe 6 aveți rata șomajului, pe urmă săptămâna viitoare pe 11 avem inflația, core și CPI din SUA, tot la ora asta. Nu cred că o să avem live când e 11, o să avem live după, nu? Ia stai. Da, este miercuri, deci o să avem live după inflație aici. Michigan Consumer Sentiment, rata dobânzii pe 18 la ora 9 și la ora 9:30 dobânda de referință. Aveți calendarul și aveți calendarul de raportări aici. Puteți să-l vedeți săptămâna curentă,
curentă. Ce avem? CrowdStrike-ul pare că a raportat aici 1,1 miliarde, 0,73 EPS, 0,66 estimat. Lululemon mai raportează aici. Săptămâna viitoare vedem ce raportări mai avem. Adobe și Oracle mai raportează aici săptămâna viitoare, dar le puteți găsi și pe asta aici. Vor fi implementate mai multe. Dacă aveți sugestii pentru acest dashboard și ce vreți să mai vedeți în el, puteți să intrați în Discord. Aveți Discordul aici, dacă mergeți în jos îl găsiți aici, plus toate linkurile, Instagram-ul, tot le găsiți aici în secțiunea de scriere. Real Daniel Niță puteți scrie și în X și în Instagram, Real Daniel Niță, am bife la ambele, deci nu puteți să ratați, puteți să-mi dați și follow ca să creștem și pe Twitter și pe Instagram. Bun. Deci dacă ne uităm aici putem să vedem ce se întâmplă, putem să vedem și pe luna curentă ce se întâmplă și care sunt astea importante pe luna asta. Care FedEx-ul ar mai fi cât de cât important, Nike aici mai raportează pe 26 un pic la final de lună, puteți să vă faceți și portofoliu aici, uite, bam, faceți portofoliu, puneți cantitatea, tot le găsiți aici. Frumos, bun, o să fie pus și cel de acțiuni, adică să vă faceți și portofoliul de acțiuni aici. Token, aici puteți găsi ce deblocări sunt, cel mai important ZK5 deblochează 20,91 pe data de 17, puteți vedea ce au investitorii mari, ce mai deține, așa să aveți o idee. Aveți secțiunea de consultanță, aici aveți secțiunea de învață, vă puteți afla riscul și multe altele care vor fi adăugate. Deci faceți cont pe danielniță.ro, vi-l pun imediat în chat aici ca să îl aveți, ok? Bun, analizele sunt cam aceleași, adică nu e neapărat nimic diferit. În continuare, analiza trecută se menține, am avut și targetul ăsta de aici, a testat și Bitcoin 100.000, dacă ne uităm regiunea asta aproape 107.000, aproape de 101.2 unde era targetul, vă ziceam că asta e o regiune cât de cât bună de bounce, l-am făcut, acum e important ca Bitcoin să reia 106.5 ca să putem vorbi de un nou all-time high aici pentru Bitcoin. Era RSI-ul, făcusem un update aici pe patron, era RSI-ul pe aici, mai țineți, ziceam că probabil va corecta și daily-ul. Acum, dacă ne uităm, posibil să nu fie gata mutarea pentru că n-ai atins până în 35 RSI aici. Posibil bounce-ul ăsta cumva să se transforme într-o nouă mică corecție și bottom-ul să vină undeva săptămâna viitoare la inflație. Dar o reacție bună momentan de la BTC. Mai vrei să vezi și urcarea peste regiunea 921 EMA care face confluență bună cu 106.400 aici ca să reiei trendul bullish, ok? Momentan aproape ai testat spre 55, ceea ce era un target real aici. Nimic relevant, dominanța dă și înapoi, de aici sperăm să dea înapoi și mai mult, iar ETH, BTC și ETH cumva să revină aici la zonele superioare, pare un bull flag, pare din nou reacumulare aici pentru mai sus și la asta, ok? Ambele arată destul de bine, inclusiv bursa americană cât de cât ok aici la finalul acestui live. Dacă v-a plăcut, loviți butonul de like, cred că ne auzim duminică. Cel mai probabil ne vom auzi duminică. Dacă mai vreți, ne mai uităm la ce a mai zis Elon aici, dar nu cred că e relevant. Zicea de J.D. Vance, slow news day, adică nu s-a întâmplat nimic. What are we even going to talk about? Zicea J.D. Vance, păi s-a întâmplat ceva. Atunci să mai vedem ce am mai zis aici. Elon stance is priceless, bla bla. Uite, zice aici, în 1920 Trump partied with Jeffrey Epstein. Deci, da, uite, putem să vedem pe Trump din tinereț. Da, vezi, și era Trump cu Epstein și cu fetițe. Aici îți dai seama, cu femei. Cu femei, bam, ia uite-l pe Trump în tinerețe, un gigolo adevărat. A trăit Trump 15 vieți. 15 vieți a trăit, ia uite-l, opa, tropa, hopa. Bam, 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 bam. Și era și Jeffrey pe aici. Era și Jeffrey Epstein, uite, venea la, uite, el cu Jeffrey, uite-l. Uite-l pe Jeffrey ăla, pedofilul, cu insula. Aici. Și a dat Elon Musk retweet. The Trump tariffs will cause the recession in the second half of this year. Da, mersi Elon, mersi, apreciez. Aici, deci na. Bun, President versus Elon, who wins? My money is on Elon. Trump should be impeached and J.D. Vance should replace him. Și Elon a zis da. Aici, deci na, uite, the easy ways to save money is to budget billions of dollars is to terminate Elon's government subsidies. Păi are dreptate, da. Are dreptate Trump aici, dar chiar vrei, pă, îți iau alea, îți iau jucăriile și pe urmă vedem ce mai construiești tu. Că construiești pe banii statului. Asta să știe. Elon has never asked me for a thing. I mean, I got rid of EV mandate. Bla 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 bla.
Time to drop the really big bomb. Bă, zici că este un TV show, știi? Adică, nu știu, eu nu cred, pur și simplu, pare așa ciudat. Deci, time to drop the really big bomb. Real, zici că sunt ăia de la, nu știu, Fanatic sau ce mai e pe acum, nu știu, ce mai era pe vremuri. Real Donald Trump is the Epstein Files. Am eu bomba, vă dau eu. Bun. Elon was wearing thin. Ok, bun, cam asta a fost treaba. Vedem dacă se întâlnesc sau nu, sau se împacă. Din punctul meu de vedere sunt șanse bune să se împace aici. Bun, butonul de like și ne auzim în următor. Aveți toate linkurile în descriere. Ne auzim. Stay safu. Much love. Văd super chat-ul tău. Ți-l notez, îl facem duminică, ok? Îl notez, îl iau, îl facem duminică. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două întrebări pe bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.